dacă nu definești ce înseamnă dreapta, centru, stânga, oricine e orice. Adică, da. De unde mă uit eu așa, tu poți să fii foarte extremă stânga. Măi, iarăși depinde cum o definim. Deci cine stă la jumătatea mesei între noi, da. ești extremă dreaptă, eu sunt extremă stânga. Wow, bun venit la Parlament, să zic așa. Până la urmă, eu nu folosesc termenii stânga și dreapta. În general folosesc termenii liberal și socialist. Adică mai mult stat, mai puțin stat. Deci cum e USR-ul acum? Mult mai foarte cum a fost întotdeauna. N-a fost diferit. Știi că au fost câțiva oameni care eram diferiți, dar esența e totuși una mai degrabă intervenționistă, etatistă. Știi? Păi uite-te la proiectele de lege acum. Deci apa la 1 leu în aeroport, de exemplu. Tot felul de din astea, nu știu, plafonări de marje, de prețuri, intervenționisme, toate astea nu sunt... Nu se dă dreapta. Da, nu. Și inclusiv cea mai nasoală chestie care a fost, să zicem că asta este la nivel de grup parlamentar, unde ai gândirea prevalentă de acolo, care o mai vezi prin proiecte de lege pe care le depun oamenii. Dar chestia asta cu naționalizarea banilor din pilonul 2 și 3. Unii zic, nu e naționalizare. De facto, când banii care mi se conveneau bine ajung la stat, chiar dacă printr-un intermediar, care își zice el fond de plată de pensii, e o naționalizare. Adică că ei practic asta au făcut. Și asta a făcut-o, culmea. UDMR-ul s-a opus și s-a luptat. SRO a fost pentru. Fantastic. Da. Deci să știi că eu am dat rec. Mai zic Claudiu sau domnul deputat? Nu, Claudiu. Cum să nu? Ne lasă să-i spunem Claudiu, domnul deputat Claudiu Năsui, USR. Unul dintre cei mai activi, dacă îl căutați pe cădep.ro, are foarte multe inițiative legislative pe rol acolo. Multe dintre ele sunt în atenția noastră și e unul dintre puțini oameni care putem să stăm de vorbă direct, fără restricție. Pur și simplu nu trebuie să trec printr-un birou de presă ca să ajung la tine. Te-am invitat și ai zis că vii și ai venit. Cu mare drag oricând. Da. Ei, chiar oricând. Știu că ești destul de ocupat. Programând înainte, dar cu mare drag. Ne vedem totuși într-un moment important. Va fi întotdeauna un moment important, dar cred că acum este un moment critic. Și mă bucur că pot să stau de vorbă cu cineva care nu este momentul acesta, nu are o miză. Nu ești în guvern. Nici nu știu ce relație mai are USR-ul cu guvernarea actuală, că este interimar guvernul actual, aveți câțiva miniștri. Dar la cum vezi tu situația? Ești unul dintre cei mai onești din punct de vedere economie, oameni pe care știu în Parlament. Între noi fie vorba unul dintre puțini care chiar înțeleg când vorbim despre diferența dintre una și alta. Suntem în recesiune tehnică sau nu? Având în vedere că recesiunea tehnică este și un termen definit, da, e destul de clar. Adică am avut scădere economică în 2 trimestre la rând, ești acolo. Vreau să zic doar legat și să-ți mulțumesc pentru prezentarea pe care mi-ai făcut-o. Onestitatea de multe ori e un lucru bun pe termen lung, dar pe termen scurt nu-ți faci foarte mulți prieteni cu onestitate. Ai prieteni în Parlament? Cunoștințe cu care ești mai apropiat sau mai depărtat. Nu, am și prieteni în Parlament. De ce? Nu. Și sunt oameni cu care m-am cunoscut în Parlament sau, să zicem, în politică, în partid și care sunt niște oameni extraordinari, adică mă bucur că i-am întâlnit. Dar pe termen lung, și cum e, toată lumea își vede interesul câteodată și atunci... Și care e interesul tău? Interesul meu este să schimb legislație în România, să promovezi niște idei, ideile liberalismului clasic, libertarianismului, poate, și asta cu scopul de a schimba niște legi. Pe termen lung, sistemele îți determină rezultatele. Nu contează că putea să fie și Bolojan în locul domnului Ceaușescu și domnul Ceaușescu în locul domnului Bolojan. E irelevant. Pe termen lung, sistemul îți determină outcome-ul, îți determină consecințele, îți determină locul unde ajungi. Și lucrul acesta se vede cel mai clar în experimente empirice, pe care oamenii cumva, cred că acum vreo 20-30 de ani le înțelegeau mai bine. Dacă te uiți la cuvântul capitalism, câți oameni cât de nepopular e cuvântul acesta acum, și oricât de nepopular eu zic, nu, asta trebuie să facem. Dacă vrem prosperitate, dacă vrem să trăim mai bine aici în România, asta trebuie să facem. În anii 90 oamenii înțelegeau asta mai mult decât o înțeleg acum. Cumva în anii 90... Era memoria recentă a foamei. Exact, era memoria recentă a foamei și inclusiv în Europa, în Occident, peste tot, era memoria mai recentă de Germania de Est, Germania de Vest. Pe când acum, singurul experiment de genul acesta pe care îl mai avem empiric ar fi Coreea de Nord, Coreea de Sud. Știi?
în care Sau poate o plimbare până la Tiraspol. Da, deși nu-mi dau seama cât de poroase au fost granițele. În sensul că în momentul în care pot să produc într-o parte și aduc brânza pe care am produs-o, nu mai mor de foame. Dar măcar din punct de vedere aspect. Da. Oricum se va vedea. Oricum se va vedea. Și cumva de-aia eu mă bucur de structurile astea de tip Uniunea Europeană, care are mai multe state, Statele Unite care sunt mai multe state, sunt 50 de state și în care fiecare poate să facă lucruri diferite, ușor diferite sau poate mai mult diferite și să se vadă diferențele, știi? Și asta este un lucru mare. Deci asta este scopul meu. Scopul meu este să avem niște reforme liberale în țara aceasta. Dar de ce? De ce vrei toate astea? Pentru că, iubesc România. De ce iubesc România? Și e o întrebare mai grea. Da. Dar ne candidat la prezidențială și cred că e mai bine așa. Avem un matematician, îmi retrăgea partidul sprijinul. Nu? Practic, dacă vreți să vedeți cum arată opoziția din interiorul USR. Bun, dacă vreți să înțelegeți mai bine cine este libertarianul Claudiu Năsui, avem un episod dedicat pentru chestia asta. Și ăsta e motivul pentru care întreținem o relație de amiciție de acum. O să spun chestia asta deschis și sincer, pentru că nu am simțit că mai ai încercat să mă păcălești sau ai încercat să învelești ciocolata în staniol. Da, știi, și nici nu încerc. Așa că va trebui să testăm această încredere pe care avem în tine și în episodul de astăzi. Cât mai avem până la junk? Păi, asta e o întrebare greu de spus, dar dacă ne uităm la dobânzile României, ele sunt deja similare sau mai mari decât ale unor țări care sunt deja la junk. Adică, totuși, sunt niște țări care sunt imediat sub junk și se mai împrumută și ele și vedem că dobânzile lor nu sunt radical diferite de ale noastre. Ceea ce înseamnă, cred că Marocul este în situația aceasta, le aveam o listă lor, mă uitasem la un moment dat și erau dobânzile similare sau mai mari. Deci, da, asta nu înseamnă că dacă România n-ar trece la junk, nu ar mai crește dobânzile. Ar crește dobânzile, dar întrebarea e cum faci să eviți junk-ul, că nimeni nu zice e ok să ajungi la junk. Nu e ok să ajungi la junk. Dar întrebarea e cum faci ca să eviți junk-ul. Păi, și aici este partea asta de zonă în care toată lumea e de acord. Și PSD, și USR, și AUR, și toată lumea. Da, nu trebuie să ajungem la junk. Cum facem? Păi reducem deficitul. Ok, toată lumea e de acord pe asta. De fapt, aici încep unii să nu mai fie de acord. Unii zic, nu, trebuie deficite mari și nu știu. PSD-ul, să investim, să dăm, să împărțim la toată lumea. Nici măcar PSD-ul. Aș zice că în zona influencerilor socialiști sunt care contestă că deficitul este un lucru rău. Adică sunt oameni care argumentat, adică ei nu sunt oameni răi sau proști, dar au opinia că trebuie, de exemplu, nu vreau eu să dau un nume, dar da. Dar dacă ești de acord că deficitul e un lucru rău și că trebuie redus, apoi se pune întrebare și aici, o despărțire fundamentală, cel puțin între mine și ce s-a întâmplat în ultimii 5-10 ani în România, este că de reducerea aceasta a deficitului poți să o faci în două moduri. Crescând taxe sau reducând cheltuieli. Și aici este lucru pe care trebuia să-l facă România și pe care nu l-a făcut și a ratat multe oportunități. Și aș spune că, da, adică putem să luăm istoric de când sunt oportunitățile alea ratate, dar asta trebuia făcut. Mai explică-mi o dată scurt ce e junk-ul pentru cei pe care i-am lăsat un pic în ceață aici. Sunt niște agenții în lumea asta care îți dau o probabilitate de a da kicks, de a nu-ți mai plăti datoria. De exemplu, eu dacă te împrumut pe tine 100 de lei, mă gândesc, care e probabilitatea să nu mă plătească George înapoi? Și poate mă gândesc că e mică, că ești și suma mică, că tu te văd că nu cred că e o problemă să dai înapoi 100 de lei și așa mai departe. Dar dacă îți dau o sumă mai mare, dacă sunt o bancă, atunci mă uit, totuși, și nu-i dau doar lui George, dau la 100.000 de oameni, dau la 1.000.000 de oameni, la 10 de milioane de oameni. Atunci așa intru pe niște modele statistice și zic, uite, George are 3% probabilitate să nu-mi dea, Claudiu are 4%, Mihai are 5%, etc. Același lucru se întâmplă și cu statele. Și cineva se uită pe sănătatea financiară a unui stat și zice, care e probabilitatea ca asta să nu ne mai dea banii înapoi? Și în funcție de asta îți dă o notă. Nota aia este ratingul și sunt multe agenții de rating, dar 3 sunt foarte mari și cumva astea 3 sunt atât de mari și au un capital de credibilitate în ochii investitorilor atât de mare, încât de multe ori sunt puse inclusiv
actele constitutive ale fondurilor de investiții. Adică tu dacă investești într-un fond de investiții, el îți zice, uite cum o să-ți investezi banii. Nu îmi dai banii și stai că am eu pe unul, Vasile, care își deschide el o firmă și investim la el și ce să vezi, n-a mers investiția. Nu, e super reglementat, te angajezi, uite, investesc în acțiuni, investesc în obligațiuni, adică în datorie, împrumut la oameni, și prin acele acte constitutive zice și o să o fac la cei care sunt investment grade. O să o fac la cei care au o anumită notă peste 3, peste 4, peste 5. Bine, astea să zicem că sunt notele din sistemul român de educație. Aici sunt notele altfel. Fiecare agenție are altfel. AAA, BB, AAB, fiecare are altfel. Noi acum suntem exact la limita sub care intrăm sub acest investment grade, adică sub ceea ce e recomandat. Recomandare de investiție, practic biroul de credite pentru țări vine și spune dacă le dai bani la ăștia, riscul este să nu ți iei. Deja îți crește riscul și mai mult. Dar atenție. Investitorii mari nu se uită doar la agențiile de rating. Investitorii mici. Tu, dacă ești un investitor mai mic, n-ai să începi tu să iei, să vezi, nu știu, Spania, Albania, Serbia, ce finanțe au. Poate nici nu te pricepi la asta și nici n-ai timp să investești atâtea zile să vezi tot ce e acolo și așa. Și atunci tu, ca investitor mai mic, zici, ok, merg și eu după rating. Văd și eu care e ratingul și în funcție de asta investesc. Dacă când ești un investitor mare, fonduri de pensii, investitori instituționali, în general îți mai faci și analiza ta. Și ăsta e motivul pentru care România, chiar dacă nu este încă la junk, are dobânzile la junk. Pentru că cei care cumpără titlurile de stat nu sunt proști. Să uităm că suntem în NATO, suntem în UE și știu că nu e doar după cum vor politicienii noștri. Exact. Și mai e o chestie. Și agențiile alea de rating au și ele, sunt oameni. Și tot sistemul e compus din oameni și e faibil. Mai ales când judeci probabilități și lucruri de genul ăsta. Au mai dat kicks și ele. Au zis de unele lucruri că erau AAA, și tocmai ele au AAA fiind cel mai bună notă. De exemplu, astea, Fannie Mae, Freddie Mac, sunt faimoase unele kicks-uri pe care le-au dat istorici, dar dacă piețele, dacă oamenii n-au crezut că au făcut-o malițios, adică n-am zis George e de AAA și de fapt oamenii te împrumutau pe tine și făceam 50-50 banii sau așa cum s-a întâmplat la Enron cu audit, cu Arthur Andersen și alții mari. Deci dacă n-ai făcut-o malițios și lumea te crede că încă tu încerci și știi cum e, doar cine nu muncește nu greșește. Adică și cel mai bun doctor din lume, poate o operație nu-i reușește, îi reușește 99%, ceea ce ar fi extraordinar. Da, nu-i reușește 100%. Și atunci și ele mai greșesc și atunci cei care sunt investitori mari își fac și ei analiza lor și ăsta e motivul pentru care România are dobânzile care cumva reflectă, până la urmă, dobânda îți reflectă cel mai tare riscul și probabilitatea aceasta să dai kicks, așa cum e percepută de restul societății. Apropo de tabloul ăsta mai larg, cine mă urmărește constant știe că țin de ceva timp un portofoliu public pornit în seria Follow the Money. L-am deschis cu episodul despre apărare, unde v-am arătat pe pielea mea diferența dintre o acțiune individuală și un ETF diversificat când Rheinmetall a picat 18% într-o zi, dar portofoliul meu, ținut prin ETF alături de Leonardo, Thales și BAE, a scăzut de 3 ori mai puțin. Clipul face parte dintr-o serie pe care te încurajez să o urmărești în linkul din descriere. O să continui, spre exemplu, cu un episod despre energie și infrastructura pentru inteligența artificială, vine în câteva zile. Tot ce fac acolo e susținut de Freedom24 și nu e o alegere întâmplătoare. Am ales un broker european, reglementat de SAISEC, sub cadrul MiFID 2, pentru că într-un climat de piață în care lucrurile se mișcă repede, vreau reguli clare de protecția investitorului în spate, nu o platformă obscură, cu jurisdicție neclară, undeva departe. Și la fel de important, acolo deține efectiv titlul, acțiunea sau ETF-ul listat la bursă, nu un produs sintetic care doar urmărește un preț de la distanță. Când arăți un portofoliu public, vrei să poți spune exact ce ai în el, nu aproximare. Dacă vreți să vedeți cum arată tot procesul cu cifre reale, portofoliul e public, actualizat în seria Follow the Money, iar linkul spre Freedom24 e în descriere. Și dacă ești pregătit să începi, există acum și un bonus disponibil, inclusiv pentru clienții din România. Dacă te înregistrezi până la finalul lunii august 2026, beneficiezi de un an întreg de comision zero pentru acțiuni din SUA și Uniunea Europeană și ETF-uri UCITS. Pe scurt, poți investi fără ca taxele să-ți reducă randamentele. Un bonus nu ar trebui să fie niciodată principalul motiv pentru care investești, dar dacă oricum intenționai să începi, este mai bine să o faci fără comisioane. Mare atenție, investițiile implică risc, valoarea poate să scadă, randamentele trecute nu garantează nimic, iar ce arăt eu acolo e procesul meu, nu o recomandare personalizată pentru tine. Le mulțumesc celor de la Freedom24 pentru susținere. Trebuie să le mulțumesc și celor de la Tudor Taylor pentru cămășile astea frumoase pe care le tot vedeți în IG de LCC.
Arată bine, se simt bine, sunt de calitate și le recomand. Linkul pentru Tudor Taylor este de asemenea în descriere. Și dacă vrei să susții și tu IGDLCC, poți să o faci direct, scrie-ne pe contact@buchnici.ro. Și acum, înapoi la podcast. Din ce mai aud și eu, mai e o chestie foarte umană la mijloc. E adevărat că unii dintre oamenii din agențiile de rating sunt buni prieteni, că se cunosc personal cu ministrul de finanțe și de Alexandru Nazare este primar dintr-un guvern în altul, din orice configurație nu lipsește. Nu sunt sigur de toată povestea asta, adică poate e adevărată, poate nu, dar în orice caz oamenii din aceste agenții de rating îți dai seama că cum sunt oameni, sunt și ei influențabili, sunt și ei, dar te rog frumos, dar pune-mi-l mai târziu, ca am alegeri, ca nu știu ce, ceea ce, atenție, în teorie n-ar trebui. Deci, în teorie, iar trebuie să fie total independenți de asta. Și atenție, noi îi plătim. Deci România îi plătește ca să-ți dea o notă. Exact. Deci e ca un auditor. Știi? Tu plătești un auditor să vină să te verifice, dar în teorie el nu trebuie să-i dictezi tu ce trebuie să ia, pentru că el te verifică în ochii altora și el, dacă vrea să aibă credibilitate în ochii altora, chiar dacă e plătit de tine, el trebuie să-și facă o muncă independentă. Cam așa sunt și agențiile acestea. Ce-mi place însă foarte tare este că, având guvern interimar, ăștia nu mai pot să mai dau OUG-uri și trebuie să treacă pe la voi prin Parlament. Și tocmai de aia, dacă ne uităm un pic ne uităm un pic cu ecograful la economia României, am câteva cifre pe care vreau să mi le traduci. Tu mai faci chestia asta și pe social media îmi place, încă o dată, unul din puțini politicieni la care mă uit acolo că nu vinde doar discurs, chiar să mai leagă de cifre. Inflație mai 2026, 10,80% anual pe INS. Ok, da. Servicii 13,5%, nealimentare 12,5%, alimente plus 6,8%. În condițiile în care salariul mediu net este în scădere cu 95 de lei față de martie, este undeva la 5.843 de lei. Deci, viteza cu care cresc prețurile este double digit în România, deci crește cu peste 10%, în condițiile în care veniturile românilor scad. Punem chestia asta peste ce vorbeam noi, faptul că suntem în recesiune tehnică, explicăm, dacă nu suntem junk pe hârtie, cum suntem de fapt? Deci, hai să explicăm ce se întâmplă acolo. Asta înseamnă, practic, că muncim și sărăcim. Da? Deci înseamnă că tu, orele de muncă pe care le faci, cei care se uită la noi, munca pe care o prestează, luăm poate din ce în ce mai mulți bani. Poate luăm, adică cu siguranță poate, că avem inflație, da? Pe medie nu, Claudiu. Pe medie pe putere de cumpărare. Pe putere de cumpărare pierdem. Adică tu ți iei un ban în plus, dar prețurile sunt cu 2 bani în plus. Deci prețurile cresc la un ritm mai mare. Ai zis că veniturile scad, atunci scad și nominal. Exact. Dar atenție, și dacă ar crește, ele trebuie să crească ca să ai puterea de cumpărare intactă, trebuie să crească în echivalent. Procesul inflaționist, eu n-am niciun dubiu că vor crește nominal salariile. Niciun dubiu. Pentru că procesul inflaționist continuă. Dacă are cine să le plătească. Faptul că inflația apare când ai prea mulți bani care circulă după prea puține bunuri servicii. Banii o să fie, întrebarea ce poți să cumperi cu ei. E exact ca întrebarea cu pensiile. Știi, nu o să aibă cine să ne plătească pensiile. Aici trebuie să te contrazic. Așa. Am văzut niște filmulețe pe internet, nu știu cât de adevărate sunt, dar am trecut și eu prin Bușteni recent. Este vacanță de vară la copii și Bușteniul nu este aglomerat. La mare mai e ceva lume, dar parcă nu e ca altă dată. Nu știu unde sunt românii mei, dar nu cred că au plecat toți în Maldive. Deci, dacă înțelegem că avem o inflație, adică o rată de creștere a prețurilor mult mai rapidă decât ne cresc veniturile, în realitate românii anul ăsta ar trebui să muncească 36-40 de zile în plus doar ca să poată cumpăra aceleași chestii de anul trecut. Am înțeles bine? Nu am refăcut cifre, dar probabil că da. Dar nu văd unde nu am fi de acord. Că eu sunt total de acord cu ce ai spus. Adică, până la urmă, ce se întâmplă e un joc de putere de cumpărare. Și puterea de cumpărare nu ține de salariu sau prețul nominal. Eu nu cred că în realitate tu spui că ar fi mai mulți bani în circulație și că ea se reflectă în această inflație. Zic că sunt două lucruri. Deci, pe de o parte, inflația este monetară în sensul că depinde de masa monetară, dacă sunt mai mult sau mai puțin. A printat România bani? Nu în ultima perioadă, cel puțin nu a mai făcut-o. Nu asta este sursa problemelor din ultima perioadă. Ok. În schimb, pe partea de producție de bunuri și servicii, acolo s-a împuținat. Deci producem mai puțin decât bani sunt pe piață. Exact. Adică tu practic ai avut șocul pe cealaltă parte, partea contracției de producție, faptul că se închid fabrici, faptul că se dau oameni afară, faptul că scade. Exact. Dar toate lucrurile acestea înseamnă că ai aceeași cantitate imaginezi că ai o cantitate de bani care circulă în societate, nu mai printezi un singur leu. Dar vine meteoritul și îți distruge jumătate din economie. E aceeași cantitate de bani pe tot ce a rămas. Și asta e Asta e inflație. Cum? Asta e Iranul, meteoritul ăla?
Iranul n-a influențat pozitiv. Dar atenție, Iranul ne-a influențat și pe noi, și pe bulgari, și pe francezi, și pe germani. Noi totuși suntem în top comparat cu ceilalți. Adică ideea că ne vine șocul de din afară, că suntem de vină pentru ce se întâmplă acum. Și când zic suntem de vină, nu este o vină din asta generațional. Toți suntem de vină. Când zici toți suntem de vină, nu mai e nimeni de vină. Știi, cine e de vină pentru genocid? Păi toți, nu toți. Sunt unii care au făcut-o, unii au dat ordine, unii au omorât, unii au împușcat, unii au făcut camere de gazare, whatever. Deci, exact și aici sunt unele alegeri politice și în speță cea despre cum reducem deficitul, care e subiectul de la care am plecat, care are consecințe. Una este să reduci deficitul prin reducerea cheltuielilor, cum a făcut-o Javier Milei în Argentina. Alta este să reduci deficitul prin creșterea taxelor. Creșterea taxelor înseamnă că tocmai scade consumul la privat, scade consumul în sectorul acela, așa zis, productiv. Și ai scăzut consumul din sectorul productiv, ai scăzut, practic, ai chinuit mai mult populația, ca să ce? Să lași partea de stat să crească în continuare. Pentru că statul nu a scăzut. Statul nu a scăzut. Și asta este una dintre cele mai greșite, sau, mă rog, este o propagandă până la urmă, că propaganda generală este bazată pe ceva fals. Deci, se zicea, păi uite, s-au scăzut salariile la stat. Da, au scăzut salariile la stat. Dar cheltuielile statului nu sunt doar salarii. Salariile sunt o componentă mare, într-adevăr, dar e o componentă din cheltuielile statului. În rest, alte capitole de cheltuieli au crescut mai mult decât au scăzut salariile. Drept dovadă că cheltuielile totale au tot crescut. Pe când cheltuielile alea totale, inclusiv nominale, veniturile nominale din privat, alea au scăzut. Și atunci tu ai scăzut deficitul, dar nu l-ai scăzut pentru că, nu știu, a explodat economia, a crescut PIB-ul, ai avut ceva sănătos care s-a întâmplat. L-ai crescut pentru că ai stors mai mulți bani de la acea populație care nu o ducea bine nici înainte. Adică noi nici înainte nu eram în topul fericirii cu 9% deficit sau 7-8% deficit, cât ne-a lăsat Ciolacu, că e o discuție, că unii zic, păi da, la mascata. În fine, nu eram bine nici atunci. Și îți dai seama, dacă atunci pe o economie care dădeai, când, în principiu, ca să înțeleagă toată lumea, când faci deficit, accelerezi creșterea. Deci când statul împrumută bani și pompează în economie, accelerează creșterea. Dacă cu 9% deficit, care este imens, tu aveai aproape 0% creștere, era rău. Atunci, trebuie să fac eu din nou metafora. Da. Deci, Ciolacu & Co. și Ciucă au aruncat cu bani în... Și domnul Bolojan. Și Bolojan. Domnul Bolojan a votat guvernul Ciolacu 2, a votat bugetul guvernului Ciolacu 2. Era acolo. Era președintele PNL. Deci băieții ăștia au aruncat cu benzină pe foc, au făcut flama foarte mare și acum noi suntem în 2026 în situația în care vom munci cu toții 40 de zile în plus ca să menținem cheltuielile statului la același nivel, pentru că statul nu este în stare să-și facă ordine, așa cum noi, privații, dacă nu încasăm, nu mâncăm. Atunci statul zice, ok, dacă nu am destul, mă duc și ce? Ridic inflația, măresc taxele pe oameni, nu pe muncă, în general, la noi. Că am mai avut discuția asta, că noi taxăm munca și nu altceva. Atunci, în situația asta, zi-mi simplu, cât de aproape suntem de un breaking point? Mai există loc de manevră? Pentru că l-am auzit inclusiv pe premierul Bolojan foarte optimist că am scăzut deficitul în 2026, ba chiar văd o prognoză de creștere de 1,1%. Mai vedem dacă chiar o să avem 1,1% prognoză de creștere. Da, deci deficitul e făcut pe o prognoză de creștere de 1%, dar deocamdată avem scădere. Deci deocamdată nu avem încă asta. Și e făcut pe o prognoză, cred că, de inflație de 4%, deocamdată de la 11%. Și asta, de fapt, îți ajută încasările acelea, că când inflația e mai mare, inflația e, cum foarte bine ai spus, o taxă. Eu sper să meargă lucrurile bine, dar și mai e un lucru de spus, totuși pe primele 3 luni, și asta a fost o decizie foarte bună a domnului Bolojan. Uite, îl laud pe domnul Bolojan pentru decizia asta, l-am susținut și l-am apărat și la televizor pentru asta, să întârzie bugetul. România, statul român, cheltuie bani când are buget. Când nu mai are buget, e forțat să meargă pe 1 pe 12 din cheltuielile anului anterior, în fiecare lună. Deci e un mod de a constrânge toate instituțiile statului, nu doar educația, de la care chiar a tăiat zdravăn, să își restrângă cheltuielile. Țipă, urlă că n-au bani, că nu fac investițiile, că nu știu ce, asta e. Și a fost o decizie foarte bună. Asta este și motivul pentru care încă acum la început de an avem deficitul mai mic decât anul trecut. Sper să reușim și ținta asta de 6,2 față de anul trecut, adică o reducere
o reducere față de anul trecut, nu una la fel de mare cum e acum, dar știi cum e, dacă n-ai avut buget, s-au amânat și foarte multe cheltuieli pe care statul le-ar fi făcut în alea 3 luni, s-au amânat pentru restul anului. Și atunci, mai ales că statul român mai are o practică la Ministerul Finanțelor să pună toate cheltuielile în decembrie. Deci până în noiembrie arată totul bine și în decembrie vine propozul. Da. Păi da, le zic băieții prin instituții pe acolo, trebuie să băgăm cheltuielile acum. În decembrie, da. Dar asta și pentru că mai există o practică. Ministerul Finanțelor face în general bugetul bazat pe bugetul anului anterior. Deci dacă tu ai primit niște bani pe care nu i-ai cheltuit, o să zică Ministerul Finanțelor, păi dar nu-ți mai dau bani. Și atunci stimulentul este să cheltui la maxim. Și ai toate instituțiile astea care cumpără laptopuri, telefoane, le vezi prin SICAP, în platformele astea de licitație și așa. Tocmai ca să-și elimine acest buget. Deci tu, în teorie, ar trebui să ai o restrângere a curelei, dar stimulentele date de către statul român să cheltui cât mai mult. Da. Deci, dar revenind la imaginea ansamblu. Deci asta e problema. Problema e că au crescut cheltuielile și inclusiv în bugetul pe anul 2026, buget făcut de guvernul Bolojan, cresc în continuare cheltuielile. Unde? În o groază de locuri. Invit pe toată lumea să intre pe openbudget.ro, profit de ocazie. Prima oară când ne-am cunoscut a fost cu ocazia aceea. Deci, și chiar am zis că de-aia vreau să ne revedem chiar mai repede, că e ceva, e public. Am mai lucrat la el, am mai cizelat, ai moduri noi de a vizualiza cheltuielile. Practic, sunt 55 de miliarde de lei în plus anul ăsta de cheltuit față de anul trecut. Da? Ei zic, păi sunt investiții, sunt, în general, asta e, trebuie să susținem economia, schemele de relansare și toate astea. Argumentul meu este că aceste scheme, de fapt, nu relansează economia. Aceste scheme îi relansează pe cei care le primesc. Și dacă ne ascultă cineva acum, vă încurajez să încercați să luați din banii aceia, că, până la urmă, asta e... Dar unde sunt banii aia 55 de miliarde, că vrem și noi? Deci, pe partea de scheme, sunt în zona ministerilor care desfășoară diferite scheme din asta de afaceri. De genul, acum, domnul Nazare, acum vreo câteva săptămâni, a anunțat 5,3 miliarde de lei noi scheme pentru marile companii. Deci asta nu prea e destina populației locale. Culmea e... De la ce partid este? Nu e intervenționism economic? E un intervenționism, dar să știi că mai toate partidele din Parlamentul din România sunt extrem de intervenționiste economic. Extrem de intervenționiste economic. Și se bazează pe ce când fac asta? Pe bune intenții. Adică cei care au făcut intervenționism economic în trecut au fost proști, n-au fost competenți, au fost oameni răi, au fost corupți. Noi suntem buni și necorupți și deci la noi socialismul va merge. Și evident că nu suntem cu toții bine intenționați când ne e foame în hipermarket? Știi cum e? Ăla din cauza căruia ți-e foame nu e bine intenționat, că s-ar putea să... Totuși suntem o economie care era productivă, are capacitatea, românii care pleacă în afară, de exemplu, sunt foarte bine primiți de multe ori, sunt muncitori, sunt harnici, au salarii extraordinare și așa. Problema e că în România sunt suprataxați, în România procesul productiv este sabotat de foarte multe ingerențe ale statului prin birocrație, de exemplu, prin reglementări excesive, reglementări aberante. Inclusiv guvernul Bolojan a crescut această limită a capitalului social. Asta e, ok, reflectă o neînțelegere a capitalului social, dar e o chestie care pur și simplu spune încă un mic sabotaj, încă o mică ciupeală când îți faci o firmă. În Franța, capitalul social minim e 1 euro. E simbolic. Da? Culmea e că atunci când au pus capitalul ăsta social minim, când le-au crescut, de fapt, au zis că ne vine pe filieră europeană, că este o cerință a Comisiei. Și am întrebat și eu, bine, dar dați-ne și nouă, unde scrie chestia asta, unde au comunicat, e vreo directivă, e vreun regulament, care cu siguranță nu sunt, care le cunoaștem, sunt publice, pe ce filieră vine? Nu mi-au dat. În schimb, vreo 2 luni a apărut acel EU Inc., adică acel model de întreprindere europeană, care știi cât are capitalul social minim? 1 euro? 0. 0. Deci, pur și simplu, e o dorință de a face birocrație, o dorință de fapt, a împuțina puțin numărul acesta de firme. Adică eu cred că ce s-a întâmplat acolo este că cineva s-a uitat în registrul firmelor și a zis, dar uite câte sunt inactive și așa, ia să mai curățăm noi din ăștia, să avem mai o bază de date mai curată, chiar dacă costul social poate să fie foarte mare.
Și mai e tendința asta a ANAF-ului și filozofia asta a Era ANAF-ului. supraîncărcat registrul comerțului, serverul ăla stricat tot timpul? Da, sau și gândit că dacă fac chestia asta, firmele alea inactive, unele dintre ele mai trebuie să vină să mai depună un capital social și atunci mai sunt niște taxe care se mai au la registrul comerțului și na. Și adică pot să văd cine a făcut lobby pentru prostiile de genul acesta, că oamenii ăștia iau niște taxe pe chestiile astea. Și câteodată le reușește, pentru că câteodată mai ai miniștri sau politicieni care nu înțeleg prea bine care e treaba și care sunt foarte ușor de îmbrobodit, să le zici, păi nene, ne trebuie, și aia firmă serioasă are 1 euro capital social la noi, trebuie 1.000.000 de euro capital social ca să fie numai firme serioase. Păi și dai seama că ai și distrus tot antreprenoriatul dintr-o țară. Și culmea e că foarte multe dintre aberațiile astea vin și pe un lobby făcut de așa zici reprezentanții ai mediului de afaceri. Asta e foarte amuzant. Așa că știi. Păi, eu cât am fost ministru, veneau ministerul că minister care n-ar trebui să existe pe mine, dar deci e plin de mici, așa zici, patronate, reprezentanții ai patronatelor, ai IMM-urilor și așa mai departe, care vin fiecare cu cât un interes. Dar nu e un interes din asta acum, nu știu, te-ai duce tu, zici, bă, hai să debirocratizăm, să schimbăm o reglementare care e bună pentru toată lumea. E un interes să primească ei niște bani în principiu, adică, dar ei pe persoană fizică, firmele lor eventual. O schemă de finanțare de la Ministerul de Finanțe, poate? De exemplu. Știi uite și facem niște criterii, facem niște categorii, uite, deci ce să vezi, că pe categoria aia sunt aproape că nu mi-ai pus poza, că sunt eu. Trebuie să fie deputatul SR. Da? Ca licitația aia, în care oricum ai da la licitație, tot BMW trebuie să da, așa exact. Deci apoi cine face criteriile, de fapt, direcționează banii. Și oamenii aceștia, de exemplu, unii dintre ei fac lobby pentru niște chestii extraordinar de nocive. De exemplu, Camera de Comerț vrea o taxă pe întreprindere. Toate companiile din România să plătească o taxă la ei, zisă de publicitate. În funcție de talie și ei pun niște sume din astea în care, știi, nu știu, e ceva de genul 100 de lei pe firmă pe an. Și tu ca firmă zici, ok, 100 de lei, nu ies în stradă pentru 100 de lei. Să-i dau și să mă lase în pace și nu știu ce. Dar ei când ai cât un lobby ăsta care ia 100 de lei, apoi mai altul care mai ia 50 de lei, mai altul care ia 3 lei, mai altul și tone din astea de ciuperi și lucruri de genul acesta de la niște oameni care, în teorie, ar trebui să apere mediul de afaceri, nu-i așa? Sau diploma de antreprenor. De câte ori n-am mai auzit-o pe asta? Cum să fie antreprenor cine? Păi trebuie să vină la noi să-i dăm diplom. Și apoi după ce ai diploma de antreprenor, poți să-ți deschizi firma. Adică asta aberație, știi? Care, evident că dacă o prezinți unor politicieni, s-ar putea să zică, da, nene, uite, nu știu, mai e un scandal cu o firmă din asta fictivă care tot există sub protecția autorităților, adică nu e ca și cum statul n-avea suficiente pârghii sau putere și profită de un elan din ăsta, gata, i-am potolit pe șmecheri, punem diploma de antreprenor sau prostie. Și sunt mulți. Inclusiv pentru schemele alea de care de fapt, repet, deci ele nu ți ajută economia, că asta este argumentul lor. Ajutăm economia, scheme de relansare. Relansare de ce? Că ai crescut taxele, adică tu cu o mână mi-ai luat bani, ai lovit economia, ai sabotat economia și acum cu banii ăia o parte vrei să mi dai înapoi ca să relansezi economia pe care tot tu ai băgat-o în groapă? E ca și cum îi rupi piciorul unui om și apoi îi dai o cârjă, știi? Ok, mersi. Da. Mai bine să uităm un pic în partea a doua anului. Da. Toți analiștii spun același lucru. Partea a doua anului este adevăratul test. Deficitul se acumulează mai ales în toamnă, am stabilit deja de ce. Fondul de rezervă la dispoziția primului ministru este deja o eroare de rotunjire față de era Ciolacu. Este doar la 100 de milioane din câte am găsit. Dar trebuie să explicăm și de ce, ca să nu cădem în anele capcane. De ce? Pentru că domnul Ciolacu nu a făcut rectificări bugetare. Deci, practic, tu ai un buget. Începi cu un buget. Și bugetul e un exercițiu de cultură și civilizație. Pui niște cifre pe hârtie, ele sunt pe hârtie poți să pui absolut orice vrei tu, poți să și triplezi banii pe care îi duci la educație, poți să faci ce vrei tu pe hârtia aceea. Întrebarea e dacă apoi în cursul anului ai efectiv bani să te încadrezi în acel buget și să lucrezi cu bugetul acela. Și aici statul român are două mecanisme. Fie faci o rectificare bugetară în care zici, uite, schimb cifrele astea, nu mai dau, 100 de lei la apărare, dau 90 de lei la apărare, nu mai dau 30 de lei la MEAI, dau 40 de lei la MEAI și așa mai departe. Sau, și asta este modul corect și transparent de a face lucrurile, schimb bugetul, așa ești într-o companie și așa ești transparent, sau netransparent, cum a făcut-o domnul Ciolacu, printr-un mecanism care era... pușculiță. Se numește, dezangajare bugetară. În ce sens? Tu ești un ordonator de credit, MEAI, să zicem. Da, și tu zici, uite, am buget de 1000 de lei, dar nu folosesc 1000, nu o să folosesc 1000 de lei, o să folosesc 900. Și atunci îți dezangajezi 100 de lei, care unde se duc? În fondul de rezervă.
Și din fondul de rezervă cum poate să plece? Păi din pixul prim-ministrului unde vrea el. Și atunci, practic, ai un mecanism de rectificare bugetară absolut continuă, destul de invizibil, pentru că nu vezi dezangajările, vezi doar unde dă. Și de-aia guvernul Ciolacu, nefăcând rectificări bugetare, a avut dita mai cheltuielile din acest fond de rezervă. Dar ce contează per total? Asta e o tehnicalitate până la urmă. Ce contează per total sunt cheltuielile statului și în timpul domnului Ciolacu chiar au explodat. Adică ele cresc și acum, din păcate. Dar în timpul lui chiar au explodat. E o diferență fundamentală între Ciolacu și Bolojan? Da, pe partea asta da. Adică de deficit, de control al deficitului. Dar la nivel de cheltuieli. Nu e fundamentală. Amândoi cresc cheltuielile, doar că unul a făcut-o mai mult decât celălalt. Ciolacu a făcut-o mult mai mult decât domnul Bolojan. Deci asta e foarte clar. Și care e logica? De ce crește în cheltuieli în condițiile în care noi nu încasăm suficient? Pentru că filozofia unor oameni care au fost foarte influenți în PSD, și aici e vina PSD, deci încerc să nu fiu politizant, dar trebuie spus, a fost că poporul nu acceptă ușor creșterea de taxe, deci mai întâi creștem cheltuielile, ne văităm de deficit și apoi justificăm creșterea taxe prin a reduce deficitul. Și asta se întâmplă de vreo 10 ani. Deci dacă te uiți inclusiv în timpul guvernării Ciucă. Da, și de-aia ei se laudă, facem un nou PNDL de 60 de miliarde de euro, 65 de miliarde de lei, pardon, a fost ultimul. Facem încă un program, dăm încă 5 miliarde de lei încolo, dincolo și așa mai departe. După care zic, vai, n-avem bani. E deficitul mare, riscăm să intrăm la junk. Ne zice și Uniunea Europeană, vedeți că trebuie să reduceți deficitul. Și da, ei chiar ne zic asta. Dar ei nu ne zic creșteți taxele. Asta e interpretarea lor noștri când li se zice reduceți deficitul. Păi de scăzut cheltuieli nu se poate, că se supără X, se supără Y. Da. Deci practic ei se joacă cu un mecanism din mintea noastră prin care anul ăsta spray and pray, arunci cu bani, dezvolți niște chestii, faci niște programe, niște scheme, după care vii anul următor și spui, hopa, stai că avem niște probleme, trebuie să facem rost de niște bani și deja creierul tău este deja setat. Deci ăștia mi-au vrut binele, până acum nu mi-au dat bani, acum am dat de greu, trebuie să facem cumva să o scoatem la liman, dar de fapt ei nu mi-au spus anul trecut că asta urma, în mod evident. Și plus că la ce rotație de cadre este în statul român, probabil că niciodată nu vor fi aceiași. Adică fiecare poate să invoce greaua moștenire, fără absolut nicio problemă. Problema nu e greaua moștenire, este de acord că e grea moștenire. Problema e ce faci mai departe. Că și Javier Milei a avut o grea moștenire. Dar el n-a crescut taxele și a zis, nu, eu nu-ți crezi nicio taxă să scad deficitul prin scăderi de cheltuieli. Și el chiar a scăzut cheltuieli. Adică n-a scăzut cheltuieli crescându-le ca la noi. El a scăzut deci, de la un deficit de 5,4% cât avea Argentina, a trecut la excedent 0,4% într-un singur an. Noi, toată nebunia a fost să scădem de la 7,5, cred, sau în jur de 7,5 la 6,2. Cu creștere de taxe. Pe când acolo a zis, nu crezi nicio taxă, dimpotrivă, acum cu excedentul el tot scade taxe, chiar scade destul de dur. La mulți acum, spre exemplu, că vrea să dea inclusiv personalitate juridică inteligenței artificiale. Deci știu că are tot felul de lucruri de genul ăsta, nu le urmăresc chiar pe toate, când le urmăresc și mai văd ceva, wow, scriu despre asta, dar vrea în orice caz să fie foarte ușor să fii antreprenor, să încerci să statonezi ideea în Argentina. Da. Adică să fie un mediu în care inovația este foarte ușor de încercat, și e ideea aia de, ok, dacă e nevoie de reglementare, că e o problemă socială, o să vedem lucrul acesta și intervenim apoi. Nu-ți reglementezi toată viața că, Doamne ferește, faci o prostie. Da. Nu mi-a răspuns ce se întâmplă în toamnă. Până în toamnă ce se întâmplă la noi în România? Politic vorbind? Nu economică, politică mie mi-e clar. Sincer... Continuăm ce a fost. Nu anticipez că va fi mai bine. O să fie mult mai rău înainte să fie mai bine, pentru că cheltuielile astea, noi gândește-te acum, e vorba să fim chemați, să fie o sesiune extraordinară care, chemați. Ești pe tablete, ești online, deci poți să fii și în insulele Caraibe. Așa. Să se facă această sesiune pentru gen legile din PNRR. Eu nu le-am văzut, sau nu știu, legi care ar îndeplini jaloane din PNRR, să zicem. Ei zic că astea sunt reforme, că în sfârșit facem reforme. Păi una dintre ele e legea salarizării unitare. România are deja o lege a salarizării unitare. Asta ar fi a treia. Că am avut în trecut încă una, a mai fost una și acum ar veni a treia. Deci ideea că, că în sfârșit facem o lege bună, nu ține.
Și la toate, dacă te uiți, că m-am uitat în urmă, și în timpul guvernării Boc, când a fost prima, și în timpul era doamna Vasilescu la Ministerul Muncii, aceleași declarații, eliminăm inechitățile, punem lucrurile pe baze corecte și așa. Exact aceleași argumente sunt și acum. Eliminăm inechitățile, punem baze corecte. De acum nu mai merge așa, s-a tăiat cu șmecheria, toate astea. Impact bugetar, încă 8 miliarde de lei pe an. În plus. Dați niște cheltuieli deja mari, care toată lumea e de acord că erau deja mari. Deci 8, pe socoteala mea se apropie de încă 2% de deficit. Deci, și ei zic că Cum se transformă chestia asta? Cum se va simți în viața românului? faptul că cresc salariile la stat? Nu doar că cresc salariile la stat, ci faptul că, da, noi am mai scăzut deficitul, dar inflația tot continuă să crească și există o gaură în continuare în pușculița statului, da, în conturile statului, care este imposibil de acoperit în momentul ăsta. Nu e imposibil de acoperit. Aici te-aș contrazice. Nu este imposibil, dar necesită putere politică, viziune, deci competență și curaj. Și dacă ești bolnav și ai un doctor care știe să te opereze, trebuie să înțeleagă unde e apendicita, ce trebuie să facă ca să ajungă la apendicita, să aibă curaj să facă. Direct, ce trebuie să facă Bolojan dacă mai rezistă acolo, pentru că este interimar, dar trebuit să facă înainte era măcar să nu ducă lucrurile în direcția greșită. Deci ce ar fi trebuit să facă era să nu mai dea scheme noi, să taie chiar și schemele existente, să oprească PNDL-urile, anghelsalinilor și toate chestiile acelea, să taie finanțarea UAT-urilor de la bază, de la sursă. Deci primăriile, consiliile județene se finanțează prin aceste cote defalcate. Să taie de acolo și le spune, știți ce primiți, cu atâta cheltuiți. Deci astea sunt lucrurile de care România avea nevoie. Eventual făcea acea reformă administrativ-teritorială de care tot vorbește, dar aia eu n-am văzut niciun proiect de la el. Exact. Deci singurul proiect care a fost un proiect al unui coleg de la USR, Alin Apostol, care el a venit cu un proiect, din păcate l-a retras la un moment dat. Dar e singurul proiect care a fost vreodată discutat. Adică nu ți se pare bizar că o reformă pe care ci că face unanimitatea clasei politice, cum e și 300 de parlamentari și mai multe. Și Aur zice chestia asta. Da. Păi, a venit și cu un proiect că nu e atât de ușor de făcut. Nu e atât de, adică, pentru că dacă eu vin cu unul de sus în jos, în care zic, uite, comuna asta se comasează cu ailaltă, păi ea se supără pe mine. Sau o tai pe asta în două, sau fac nu știu cum. Supără primarii, se supără oameni. În realitate, o să zic ceva care s-ar putea să sune destul de dur. Eu am impresia că în momentul ăsta Ilie Bolojan se luptă cu PSD-ul doar pe Facebook. La nivelul acțiunii, lucrurile au mers în direcția greșită. Nu trebuia făcută nici naționalizarea aceea de bani din pilonul 2 și pilonul 3. Deci, practic, 70% din banii care ți se cuveneau fiecăruia, nu o să-i mai vedem, o să se ducă de facto la stat. Și primim cu țărita timp de 8 ani de zile. Nu mai intru în argumentele de atunci, nu sunt de acord cu ele, era un contract, trebuia respectat. Evident că nimeni în lumea asta, când vine vorba să primească bani, e de acord. Când vine vorba să-i plătească, nu mai e la fel de fericit. Da? Totuși, dacă vrem să toți zice, trebuie să avem încredere. Păi cum ai încredere când tu modifici un contract cu câțiva ani înainte să trăiască, să vină partea aceea de obligație de la el? Și aia a fost o naționalizare, aia a fost un lucru greșit. Hai să revenim la situația actuală. Da. Deci, la nivel foarte concret, dacă voiam să vedem cu adevărat scăderea deficitului și revenirea economică pe care ne bătem cu pumnul în piept că noi salvăm... Trebuiau reduse taxele. Trebuiau reduse taxele, trebuiau redus statul, trebuiau oprite schemele alea. Da? Adică redus statul prin schemele alea. Eu nu zic, și atenție, e nepopulară teza asta pe care o zic, eu nu zic că nu trebuie tăiat și de la educație. Trebuie tăiat și de la educație. Sunt total de acord. Dar nu poți să tai majoritatea numai de la educație. Da. Și să dai în continuare schemele. Acum, deci schemele alea de 5,3 miliarde sunt unele. Acum câteva săptămâni am mai dat încă 1 miliard de euro, deci tot vreo 5 miliarde de lei și ceva, la banca asta nouă, a treia bancă de stat. Nu știu dacă știi, dar statul român are 3 bănci. Avea 2, acum are 3. Da? Banca de dezvoltare. Deci e ce cu Eximul și acum e asta. Încă 1 miliard de euro, tot de la bugetul de stat. Și de fiecare când te uiți și prin Parlament, mai trec tot felul de, subvenții pentru încă nu știu ce grupă, cabaline, bovine, bubaline, am învățat tot vocabularul ăsta agrotehnic.
pentru că fiecare mai vine și mai trage și pentru el ceva și dacă apucă cineva să-i promită, apoi Și poate să spunească. niciuna din chestiile astea nu doar că nu este liberală, dar nici nu ne rezolvă problema. Nu, pentru că practic sunt bani care sunt luați de la toți și dați unora. Într-adevăr, ea unii care primesc și eu de-aia și încurajez pe toată lumea. Dacă puteți să luați bani de la stat printr-o schemă, luați-i. Adică nu vă descurajez, dimpotrivă. Dar trebuie să realizăm că nu așa o să construim o economie puternică. Pentru că banii să vină din altă parte și în momentul ăsta nu sunt de ajuns. Nu sunt de ajuns, deci banii ăia vin tot de la noi. Vin tot din taxe și impozite. Adică e doar o redistribuție dintr-o parte într-alta. Dacă tu scazi taxele, lași banii în economie, deci lași alocarea de resurse care ar fi existat în mod normal. Tu, nu știu, cumpărai un microfon, știai mai bine unde să-i aloci și așa mai departe, îi lăsai oamenilor, dar atunci ce se întâmpla? Nu mai avea politicianul putere. Nu mai ziceam eu, dăm banii aceștia după aceste criterii în industria cutărică pe care știu eu că e de viitor și că știu eu trebuie să investim acolo și așa. Și atenție, lucrurile astea nu sunt o problemă a României în mod special, e și o problemă a României, pentru că dacă te uiți pe statistici, suntem a doua țară din UE la procentajul acesta de scheme în PIB. Deci se dau multe, da? La capitolul ăsta scheme, inclusiv colegi de IT fac șmecherii de genul ăsta. Am văzut cu banii plimbați de la de la fondul de mediu, Casa Verde, baterii, mașini produse doar în Europa, baterii doar în Europa, nimeni nimic clar, toate au fost date peste cap, total netransparent. Trebuie să spun chestia asta. Până la urmă, măcar să știm, nici măcar asta nu mi este clar. Deci, nu doar Bolojan, nu doar PSD, ci și colegi de-ai tăi. Deci, eu sunt... nu vreau să-mi critic colegi, o să critic pe idei. Pe idei, eu susțin același lucru pe care l-am susținut întotdeauna. Că statul ar trebui să fie mai mic în România. Faptul că, din păcate, și USR-ul a pus umărul la direcția aceasta greșită, e un lucru trist și pentru mine. Da. Atunci, ce se va întâmpla efectiv în toamnă? Mai insist o dată cu întrebarea asta. Economic? Economic pentru fiecare... Uite. Economic eu nu anticipez mari schimbări în secunda aceasta. Adică... Dar pentru omul obișnuit, ce se va schimba și pentru antreprenor? Va continua agonia. O să fie lucrurile mult mai rău. Sunt deja în agonie și sunt la capătul puterilor. Cum ar trebui să pregătească pentru toamnă? Aici ar trebui să dau sfaturi de investiții și în general mă oferesc să fac lucrul acesta, dar ăsta e un moment cu multă incertitudine politică, dar mai ales în care aș sta cât mai mult pe active cât mai aproape, cât mai lichide și cât mai aproape de cash, să zic așa. Da. Adică nu e un moment în care cred că n-am ajuns încă la fundul sacului. Nu suntem la fundul sacului. Nu am ajuns la fundul sacului. Deși pare. Și gândește-te atât. Noi, dacă totul merge bine anul ăsta, deci totul merge exact cum și-a planificat guvernul. Suntem pe 6,2% deficit la finalul anului. Super bine. Trebuie să ajungem sub 3. Care este? Sub 3, care era o limită de avarie a Uniunii Europene, da? Deci anul viitor va trebui în continuare să mai scadă deficitul. Și anul viitor la fel, și anul viitor la fel. Până acum scăderile de deficit nu s-au făcut prin tăieri de cheltuieli, s-au făcut prin creștere de taxe. Cum o să mai scadă deficitul? Pentru că până acum, și nu mă refer doar la guvernul Bolojan, sunt și guvernele de dinainte, da? Deci, cu excepția pandemiei, când să zicem că a fost ceva special, din 2016 și până acum a fost numai pe ideea de creștere de taxe. Dar pe care ei de multe ori le-au disimulat sub alte nume. Comasăm taxe. Reașezarea climatului concurențial. Asta a zis-o Ciolacu. Da? Deci el când a avut un mai știu care OUG, tot prin OUG, era o reașezare a climatului concurențial. Eliminăm excepții. Pentru ei 10% e excepție, că avem o facilitate, că trebuia să fie 16%. Dar ne-au făcut ei facilitate la 10%. Adică vocabularul nu o să fie onest, de tipul, da, ne creștem taxele. Okay. O să fie tot felul de jumbușlocuri. Deci cei ca mine, în primul rând, trebuie să-și țină cheltuielile bine de tot sub control, să pregătească și pentru mai rău? Absolut. Eu nu cred că... Deci suntem încă, în cel mai bun caz, suntem la 6,2% deficit, pe care va trebui să-l reducem în continuare. Dacă nu reducem, e și mai rău. Atenție, deci eu sunt de acord că trebuie redus. Nu sunt de acord că trebuie redus prin creștere de taxe, dar nu văd reducere de cheltuieli întâmplându-se. Acum coînființăm o altă bancă internațională, asta de defense. Da? Deci nu pare că statul își restrânge cheltuielile.
Statul a avut creșterea de taxe, cămara aceea de care zicea domnul Bolojan, deodată a mai fost alimentată. Și De ce ar pleca șobolanii din ea? este încă acolo. Domnul Bolojan, ca să mai păzească un pic cămara, s-a pus interimar inclusiv la energie, iar Oana Gheorghiu este în continuare acolo în guvern și totuși nu reușesc să spargă un pic din nu știu cum să-i spun, din invazia asta de șobolani din cămară. Păi da, dar nu reușesc pentru că nici nu-și la nivelul acțiunii nu și-au propus asta. Adică ei își propun asta la nivelul declarativ. Deci cum scoți mafia din companiile de stat? Că le listezi, nu? Nu așa am stabilit că le punem măcar 50% pe bursă. Nuclear electrică e listată. Hidroelectrica e listată. Romgaz e listată. Cum așa schimbat CEO Da? Hidro acum. Și crezi că asta o va decăpușa? Ai avioane Craiova. E listată. Iare Ghibav. E listată. Sunt o groază listate. Întrebarea e dacă sunt majoritar de stat sau nu. Că degeaba dacă e listată sau dacă ești tu acționar, să zicem că ești tu acționar 20% într-o companie de stat și vezi pe aia că fură acolo. Ce poți să faci? Scandal. Dacă scandalul îi afectează pe ea, ei mai potolești puțin. Dar atenție, și pentru ea e interesul lor, care e unul foarte material, financiar, pecuniar, versus un scandal care azi trece mâine. Da, altă dată parcă mai vedem pe cei de la fondul proprietate că mai ieșeau public și mai făceau scandal. Hidroelectrica au ieșit au dat un exit și acum e problema altora. Exact. Oare de ce? Pentru că cei de la Franklin Templeton, administratorii fondului proprietatea, dacă vedeau cu adevărat oportunitatea în hidro, de ce ar fi plecat? Exact. Mai ales că se fac bani acolo. Dar atenție, se fac bani și aici domnul Bolojan își dreptate. Prin faptul că de fapt nu se fac investițiile, exact. Ei țin gâtuit sistemul energetic pe partea de ofertă. Ai câțiva ofertanți care sunt de fapt companii de stat. 80% din energia produsă în România e produsă de companii de stat și care evident că cerere mare, ofertă mică, preț mare, pe care ajung la niște oameni, care apoi se cred foarte fericiți și așa, dar ei de fapt sunt fericiți pentru că mănâncă banii pe care ar fi trebuit să investească și care să garanteze că acești bani se vor face și pe termen lung. Ei de fapt îi folosesc acum pe termen scurt. Despre partea de energie cred că am putea vorbi o grămadă. Da, dar ca să revenim la partea de companii de stat. Listarea nu este, adică, uite, AUR, prin domnul Petrișor Peiu, spune, da, sunt de acord cu listarea. Pachete minoritare. Te uiți la doamna Gheorghiu, spune exact același lucru. Da. Vrea listare, tot pachete minoritare. Amândoi greșesc, de fapt. Pentru că amândoi, de fapt, nu vor să schimbe natura companiei care este de stat. Dacă Dacia listam în anii 90, se lista numai un pachet minoritar. Nu venea și nu știu că nu venea Renault, dar rămâneam cu modelele alea Nova și Supernova și toate problemele de atunci sau toate companiile care, când au avut un investitor privat care a trebuit să-și parieze banii lui, care el suferă dacă face pierderi, el e fericit și dacă face profit. Schimbă sistemul ăsta de stimulente astfel încât chiar să aibă o șansă să reușească. Ori noi asta nu schimbăm. Pentru cei care vor să aprofundeze aceste idei și concepte de libertarianism, de liberalism economic, vă încurajez să vedeți episoadele anterioare sau mai căutați și câte un clip cu Milton Friedman, care ar fi vrut să vândă tot până la armată și... Putem să mergem la un stat minimal, adică un stat mai mic decât avem acum și putem să avem discuții ce ar trebui să aibă statul și ce ar trebui să facă statul. Asta e o discuție legitimă, dar în orice caz să ai 1500 de companii de stat. Ne prostesc cu patriotismul și cu siguranța națională și de fapt pe partea cealaltă căpușează toate aceste companii care nu produc decât pentru cei care lucrează în ele sau cei care le controlează. Și uite, aici pot să zic o chestie. Eu când am fost ministrul de economie a fost o presiune enormă pe mine din partea multor ramuri ale statului român să naționalizez o companie. Un combinat. Mi-aduc aminte. Dar și am refuzat. Nu ai listat niciuna, așa că... Am încercat. De măcar am încercat. Dar fii atent. Tot ce am putut să fac... Am încercat, dar putem intra în detaliile cine m-a blocat. Dar măcar am putut eu bloca un lucru. Naționalizarea unui combinat de oțeluri speciale. Stai puțin, că am rezolvat acum Azomure și a fost... Iată, asta vreau să zic. Și acum, dacă aveam 1502 companii la începutul guvernului Bolojan, la final avem 1504. Pentru că mai avem și banca aia de care îți povesteam și mai avem și Azomureș. Suntem singurul stat UE care va deține un combinat de îngrășăminte chimice. Probabil că suntem mult mai deștepți decât ei. Și, apropo, business plan-ul sau care e strategia ca să facă să meargă Azomureș și să-i vângă de gaz ieftin de la Romgaz. Adică subvenționat. Adică Romgaz face niște pierderi ca să arate să ia bine. Și probabil că în câțiva ani o să zică, uitați, avem... Mutăm gaura de la Azomureș la Transgaz. Exact. La Romgaz. La Romgaz. Da.
Da. Care ia pe atâta profit încât pur și simplu va fi un profit mai mic, deci nu o să se vadă neapărat acolo. Dacă nu v-ați lămurit până acum, așadar, încă o dată, mai direct și mai transparent, mai pe șleau de atât, nu cred că pot să obțină asta de la un politician în momentul ăsta și intuiția noastră că nici Bolojan nu face tot ceea ce spune este realistă. Măcar în acest interimat am fi putut să vedem un pic mai multă inițiativă, să spargă un pic, încă o dată, toată camarile asta, toată zona asta de, nu știu cum să mai spun, nu vreau să folosesc prea multe cuvinte, dar Să reducă statul. să reducă statul. Ori asta nu Organizarea teritorială, să reducă cheltuielile și așa mai departe. măcar un proiect pentru asta. Să vedem cum ar gândi-o, cum ar face-o. Hai să Exact. vedem ceva pe circuit. Exact. Sunt pe ultima Îl sută. blochează PSD. Hai să vedem că îl blochează PSD. Îl supunem la vot. Să vină 300 de să parlamentari. ne spună după ce pleacă de la Palatul Victoria, am încercat. Ce? Asta. Asta, exact. Arată-ne. De, uite, deci, de exemplu, 300 de parlamentari. Toată lumea zice că e de acord. Chiar domnul Bolojan zicea că face în 6 luni. Asta în campanie electorală zicea că face în 6 luni de zile 300 de parlamentari. Sunt doar 2 proiecte pe circuit. Unul al USR scris de Cristina Prunj și de mine și unul al AUR. Nu sunt bune, cică. Ok, amendați-le. Faceți altul. Veniți voi cu ceva mai bun. Da. Îți garantez că în 2028 300 de parlamentari va fi din nou o promisiune, inclusiv a PNL-ului. În orice formă, că se sparge, că nu se sparge, că e unul, că e Deci doi. nici măcar AUR, care a zis că condiția să susțină un guvern minoritar fără ei este care? Reorganizarea statului și Parlament cu 300. Cred că, nu mai știu, dar una dintre ele era 300 de parlamentari, care era fezabilă, adică era o chestie de tipul, primari în 2 tururi, era primari în 2 tururi, 300 și tăierea subvenției de la partide. Și subvenția de la Da. partide. Corect. Care, atenție, astea sunt și eu pot să fiu de acord cu domnul Bolojan, dar pot să fiu de acord că și sistemul cu un tur și cu 2 tururi dă diferențe, dă rezultate diferite. Dar era un preț mic de plătit pentru a avea susținere parlamentară. Și putea să zică, ok, nu vă fac 3, facă măcar una. hai să o punem la vot să vedem cine nu votează. Și în momentul ăla vezi cine te-a mințit, da? Aprinde lumina în cămară. Ok, și Asta înseamnă să aprinzi lumina în cămară. Când supui la vot ceva și vezi cine se opune. Da. Nu când nici măcar nu faci un proiect de reorganizare zicând că mă blochează PSD-ul, dar unde te-a blocat? ce ți-a blocat? Te-a împiedicat să depui un proiect? Nu. Orice parlamentar poate să depună proiect. Depune un proiect măcar, vedem cum o gândești. Și aici eu am o opinie despre cum ar trebui să facem lucruri, că dar până la urmă, dacă vor un lucru, trebuie să vedem și cum îl ar implementa, adică să pună o chestie pe masă. Da. Am putea să vorbim o grămadă despre chestia asta. Aș vrea să trecem la o parte care îmi place. Am îngropat în inima episodului unul dintre puținele motive pentru care totuși, o să vedeți că schimbăm radical registru, ne uităm către Parlament și spunem, bravo mă, bă, se poate. Una dintre puținele chestii din categoria bă, se poate, este legea conturilor individuale de investiții pentru viitor. Nume mai stupid n-am auzit. Nu știu a cui a fost ideea. Puteți să ziceți și voi. Bine, nici americanii. Eu zic 401. Asta vreau să zic că dacă te uiți la cei din jur, nu cred că o să-ți placă mai mult. Promiți că încerci să-i dai totuși un nume mai bun? Da. Ești unul dintre inițiatorii acestei legi care, mie mi se pare una dintre cele mai valoroase inițiative legislative, cred că din acest deceniu. Și hai să le explicăm oamenilor un pic. De ce mi se pare atât de spectaculos lucrul ăsta? Are un singur vot împotrivă, a depășit așadar Senatul și vine în Camera Deputaților în septembrie. Explică-mi pentru omul obișnuit, care poate a ratat știrea asta, că n-am văzut-o mai pe nicăieri, asta e motivul pentru care am tras de tine în vacanță parlamentară, pare că n-ai plecat încă nicio vacanță. Mai am emisiuni mai târziu. Mai ai emisiune după. Legea conturilor individuale de investiții pentru viitor. Ce e chestia asta și de ce entuziasmează pe ăștia ca mine? Pe scurt, este un lucru care există deja în multe alte țări. Cele mai dezvoltat sistem de genul acesta ar fi din Suedia, din Uniunea Europeană. ISK se numește la ei, apropo. Deci, ISK, da. Poate în suedeză sună mai bine. Și care ce spune? Spune că așa cum investești acum în bursă, adică îți deschizi cont la un broker sau la o bancă, să poți face asta, dar într-un mod în care să o faci pe termen lung. Și cum ne asigurăm că e pe termen lung? Prin faptul că n-ai voie să te atingi de bani până la vârsta pensionării, dar ai o facilitate fiscală că banii de acolo îți cresc fără taxe.
Și exact așa funcționează și 401k-ul american, așa funcționează și SKU din Suedia, să ai niște bani pe care îi poți economisi și investi, care să-ți poată fi o sursă de venit odată ajuns la vârsta de pensionării și un venit al tău pe care tu îl direcționezi. Genul acesta de cont 401k, SKU au făcut din suedezi, din americani, popoare de investitori. Adică motivul pentru care vedem că la americani retail investing, adică investitorii mici, contează atât de mult, inclusiv comparat cu ăia mari. Ăia mari sunt mult mai mari, dar le introduc volatilitate, le găsesc mai repede, poate niște surse de creștere. Deci este pentru că există acest tip de conturi la ei. Și atunci zic, hai să le avem și în România. Mai pe românește, banul omului de rând Da. se poate duce în bursă cu niște facilități fiscale. Exact. Și se poate duce în orice bursă, deci nu doar în bursa din România, am pus și aici vreau să mulțumesc Gabrielei Horga, lui Sebastian Burduja și Cristinei Prună cu care am scris textul acesta, dar mai ales tuturor partidelor, adică USR și PNL, apropo, da? Da, USR și PNL și atenție, cu susținere de la PSD, AUR, UDMR. Adică și inclusiv de la câțiva neafiliați și oameni care au fost... Poate împotrivă în Senat, mi se pare mare lucru. Este un lucru bun, este un semn foarte bun. Haideți să-l vedem că trece, pentru că eu cred că dacă apare genul acesta de cont, o să devenim și noi o nație mult mai mare de investitori și deodată toate lucrurile pe care le auzim despre educație financiară, știi, care de obicei se zice, românii n-au educație financiară. Păi nici n-au motiv să aibă educație financiară dacă n-au oportunitatea să manifeste acea educație, să o folosească undeva. Ăsta este unul dintre locurile în care poți să o faci. Și de ce e foarte important pe termen lung? Pentru că, și aici o să zic un lucru, poate e nepopular, o să vină o criză. Nu știu dacă în România, adică și în România, și global, și în America, și peste tot. O să mai scadă bursa. Probabil că acum suntem la all-time high-uri, deci o să scadă zdravă. Scăderi de 50, 60, 70% ale S&P-ului nu sunt de neauzit. S-au mai întâmplat. Se vor mai întâmpla. Dar pe termen lung, lucrurile au crescut la loc și au crescut din nou din punctul acela. Atunci când investești pe termen lung, îți poți permite inclusiv scăderi de genul acesta pe termen scurt și dacă ai un mecanism de genul acesta care practic te ține blocat să ții banii investiți, adică nu îi scoți acum, îți poate da acea sănătate financiară care ar face un munte de bine a fiecărui român. Da? Hai să explicăm un pic mecanica. Sigur. Da, uite, trebuie să-mi explici ca și cum aș avea 25 de ani. Da. Suntem în septembrie, s-a votat legea. Dacă ai 25 de ani, până la 65 de ani, ai 40 de ani. Imaginează că cu prețul unei cafele pe zi și cu un randament, nu mai știu, calculasem, nu era foarte exagerat, poți să fii milionar la pensie. Cu prețul unei cafele pe zi. Da? Dacă investești în fiecare zi, să zicem 10 lei, nu am calculul în față acum, dar se reface ușor. Pentru că dacă tu faci lucrul acesta și investești într-un mod în care există acel compounding, deci practic tu azi ai investit 10 lei, 10 lei e randament pe 10 lei, dar mâine dacă ai 11, ai 11 lei investiți și așa mai departe. Tu practic îți crești valoarea investiției prin factorul timp, prin faptul că ai investit de mult și e regulat. Vrei? Hai. Deci, stai așa. Pune 10 lei. Vreau să investesc pentru următorii 40 de ani câte 10 lei pe zi cu compound pe bursă la un randament de zi. La un randament standard. Câți bani am după 40 de ani de investit? Acum caută randamentul ăsta. 10 lei pe zi, timp de 40 de ani, asta înseamnă că investești cam 146.000 de lei din zonare. Dacă presupunem un randament mediu de 10% pe an, zilnic, ajungi la aproximativ 1,9 milioane de lei. Dacă scazi la 8% pe an, este cam 1,06 milioane. Deci, pe scurt, undeva de la 1 milion la 2 milioane în funcție de randament. Ei, uite, mi-am scos între timp calculul în Excel. Deci cu 10 lei, 7% randament, care, atenție, unii ani vei avea 15%, alții ani ai 0 sau ai minus 20%. Dar pe o perioadă de 45 de ani nu e nerealist 7%, e chiar foarte rezonabil. Îmi iese 1,2 milioane. Da. Adică prețul unei cafele pe zi. Renunți la o cafea, ai bani la final. Și asta ne arată că pur și simplu
să-ți pui banii de pensie, o parte din ei, nu toți, pe bursă, adică pe ce? Pe business, pe oameni care sunt productivi, pe companii listate, acolo unde este activitate umană, Acolo poți să faci randament. acolo poți să faci randament spre deosebire de un fond de pensii. De un fond național de pensii. Care e diferența fundamentală între un fond național de pensii, cum sunt pensiile de la noi, Da. și o astfel de o cafea de care zici tu sau două cafele, o cafea mică, cu 10 lei nu prea mai bei o cafea în București zilele astea, dar fie... Hai să zicem la nivel național și Da, cu mereu. zăbrăuții din deal, poate acolo o fi 10, 5 lei cafea. Și, da. Depinde ce înțelegi prin fond național. E pilonul 1, că dacă e pilonul 1, acolo nu avem randament. La pilonul 1 nu avem doar dependență de stat. Statul, politicienii vor zice cât e punctul de pensie, vor vedea câte pensii au de plătit și în principiu o să le mănânce inflația destul de rău. Deci, practic, vreau să facem clar lucrul ăsta. Da. Dacă tu stai pe pilonul 1, pe pensia de la stat, politicienii care sunt în momentul acela la putere vor decide cât este pensia ta. Chiar dacă pe hârtie scrie, nu știu, 3.000 de lei sau 4.000 de lei, prin inflație vor decide cât de fapt valorează pensia ta. Prin stabilirea punctului de pensie. Efectiv, concret. Sau Prin stabilirea- Sau poți să apoi- stabilească punctul de pensie. Da, apoi, presupunând că noi rămânem pe leu, statul român va avea posibilitatea să plătească pensiile. Așa cum Că au avut, printează bani. că printează bani. Doar că puterea de cumpărare a pensiei tale nu va mai fi aceeași. Știi? Da. Și atunci, instrumentul acesta îți permite și să-ți diversifici geografic. Un fond de pensii interesant este ăsta al norvegienilor, care ia un fond de pensii, dar e prin capitalizare și care a investit în toate țările, adică era investit și prin România, era peste tot. Pilonul 2, de exemplu, are și diversificare prin investiții pe bursă, relativ puțin, dar are și niște reglementări foarte constrângătoare care îl fac să investească foarte mult tot în titluri de stat, care în ultima perioadă n-au mai bătut inflația. Adică inflația a fost mult mai mare decât Deci am stabilit randamentul. pilonul 1 e la mila politicienilor. Pilonul 2 este deja o idee mai bună prin faptul E că o idee mai bună. banii tăi nu poți să umbli la ei, Da, îi vezi acolo că sunt da. și lucrează pentru tine cu niște dobânzi. Ai niște avantaje. Deci ai o garanție absolută, că de-aia îi pun pe ei să țină niște provizioane, că n-ai să-ți pierzi banii. Adică măcar banii pe care i-ai pus să-i vezi înapoi. Ai un reglementator care se uită pe ei să țină 65% în titluri de stat, care poate nu e o idee atât de bună, mai ales că ești fond de pensie, adică puteai să ai... Deci, asta e o problemă importantă, da? Da. Faptul că banii tăi din pilonul 2 finanțează un stat ineficient. Da. Și inclusiv schema cu 70% din bani nu-i mai vezi, s-a făcut tocmai ca să creeze cerere artificială pentru titluri de stat. Că e 70% din bani care trebuiau să-ți vină ție la vârsta pensionării din pilonul 2 și 3, care, atenție, 3 era facultativ, deci... Tu îți dai seama că nici măcar 5% din români nu știu de ce spui tu acum. Știu, dar... Nici măcar cei care au bani în pilonul 2 nu știi știu. când o să știe, când vine vorba să-și ia banii și o să-și vadă 30% din ei și o să le explice un agent de la fondul de pensii că stați să vedeți că s-a schimbat legea și că nu-i mai vedeți. Păi și când s-a o întâmplat să se chestia supere asta? pe acel agent, dar de fapt ei trebuie și o să se supere pe guvernul de atunci. Dar nu guvernul de atunci a fi făcut lucrurile, ci acum. Cine a făcut Da. guvernul? Parlamentul, că a trecut. Bine, Ba- guvernul a propus legea și Parlamentul a votat-o. Care guvern? Ca să se noteze. Din păcate, tot guvernul Bolojan. Guvernul Bolojan. Bun. Din păcate. Deci guvernul Bolojan ți-a luat 70% din pilonul 2 ca să finanțeze statul pentru că nu are bani și atunci a venit să-ți ia banii tăi. Da. Asta Și e ți-l dă pilonul înapoi cu țărita 8 ani. Și ți dă cu țărâită. Da. Asta e pilonul 2, e un pic Da. mai bine. E un pic mai bine. Apoi vine pilonul 3. Care e, după mine, și mai bine puțin, dar e și facultativ. Adică ăsta deja îl dai din banii tăi sau din banii Dacă vrei să angajați. faci tu o pensie privată. Exact. Și să o administreze cineva profesionist. Și ei au destul de mult în titluri de stat, au și comisioane mai mari de administrare, dar au și randamente destul de decente. Adică nu... Problema e că și la ei, aici mi se pare nu vreau să zic acum, o alegere de investiții personală, dar până când și la ei îți blochează 70% din bani. Adică măcar ăștia cu care eram într-o chestie voluntară, în care nu, că poți să zici că, uite, pilonul 2 oricum îți luam banii prin CAS și ți-am redirecționat și chiar dacă să ai tăi sunt reglementați de mine, ok, dar la pilonul 3 ce ai avut? Adică măcar pe ei să-i lași liberi. Ai pilonul Da. 3? Nu. Nici eu. Și nu regret. Având de vedere cum s-a schimbat legislația, chiar nu regret că aș fi blocat niște bani. Și asta ne aduce la legea asta. Explicăm așadar CIV S și CIV D. Da.
Deci conturi individuale de investiții pentru viitor. Inițial, dacă te uiți la cum se numea legea inițială, era cu pensii, era CIP. Și poate suna puțin mai bine. Dar am schimbat în V ca să nu existe ambiguitatea cu pensiile și să fie o reglementare pe care știm mai sigur cum merge, că nu sunt venit din pensii, sunt venit din investiții. Te duci la un broker și îți deschizi un cont, zici că vreau un CIV-S, de exemplu. Asta înseamnă ce? Că banii pe care îi pui în acel cont CIV-S, care S vine de la scutire, sunt deja taxați. Sunt din venitul tău net, sunt din salariul tău net, sunt din banii, nu știu, pe care i-ai economisit, ți dă cineva. Dividende. Sunt bani pe care i-ai deja și care au fost deja taxați, pe care îi plasezi acolo. Ei cresc apoi fără taxe, după care îi scoți iarăși fără taxe. Deci, practic, ai avut taxa la început la 65 de ani. La 65. 65 de ani sau deschiderea drepturilor de pensie. Adică, ca să nu intrăm în discuția de invalidități sau probleme de genul acesta, și statul a avut deja discuția asta, există instituțiile deja create, poți să ieși la pensie anticipat cu niște reguli. Și le-am luat exact pe alea. Deci când ți deschid drepturile la pensie, practic poți să ieși, să ai acces la bani. Și nu mai poți să contribui. Deci atenție, atunci să opresc contribuție și ce retragere. Așa funcționează peste tot în lume și 401k-ul și ceilalți. Și momentul taxării este cel la început, deci ai taxarea, banii sunt deja taxați la început, sunt scutiți în interior și la retragere. CIV-D face invers lucrurile. Zice, investești bani care nu sunt încă taxați, pe care îi deduci, practic. Sunt fie banii tăi pe care i-ai dat și pe care i-ai dedus din impozit, fie banii angajatorului care i-a dat în contul tău. Nu plătești impozit pe ei, deci sunt o sumă mai mare, cresc fără taxe, dar la final, când îi scoți, vor fi taxați la taxa de atunci, la rata de taxe de atunci. Da. Practic, toate sistemele de pensii din lumea asta au această ordine a taxării. Fie taxezi la început, fie în mijloc, fie la final. Bine. Asta e o chestiune de politică publică. După mine, ca liberal, cu cât mai mică, cu atât mai bine. În oriunde, dar cu cât mai mică, cu atât mai bine. Și faptul că nu taxezi în niște locuri naște și mai puțină birocrație. Știi că dacă pun o taxă mică, înseamnă declarații, înseamnă o groază de chestii. Hai, dacă tot să o ținem zero, să o putem ține zero. Deci CIV-S? CIV-S e pentru banii care sunt deja taxați, deci pui mai puțin, dar nu mai plătești taxe la final. CIV-D, pui mai mult, îi deduci acum, deci îți reduci sarcina impozabilă acum. Care e mai bune de astea două? Pe care o recomanzi? Păi amândouă sunt bune. SUA le are pe amândouă și multe țări au versiuni din amândouă. Depinde de tine. Deci, tot angajatorul tău, de exemplu, dacă angajatorul tău te plătește, mai degrabă într-un CIV-D, pentru că atunci îți reduce impozitul acum. Dar atenție, plătești la final. Deci tu tot plătești, dar îl plătești la final. Da. Dacă prinzi un viitor mai libertarian, o să fie impozitul mai mic. Da. Dar dacă vezi că PSD-ul face lobby foarte mult pentru impozitare progresivă, deci, na. E un pariu pe viitor. E un pariu pe cât vor fi taxele în viitor, dacă va fi impozitare progresivă pe viitor sau nu. E un genul ăsta de pariu. Dar lucru care e foarte sănătos, pe care genul acesta de conturi îl fac, este faptul că te obligă să investești pe termen lung. Ceea ce este cel mai sănătos lucru din punct de vedere financiar. E ca mâncatul sănătos, să mâncăm fără produse ultraprocesate, să trăim mai curat, să avem filtrul aer din jurul nostru. Toate lucrurile acestea ne îmbunătățesc viața. Și pe partea asta de alocare de resurse a unor oameni care muncesc, agonisesc și pun niște bani deoparte, e important să fie inteligent făcută. Dacă doar îți ții bani în bancă, îi vei pierde. Îi vei pierde cu inflația. Așa trebuie să-i ții în ceva investiți care măcar să-ți bată inflația pe termen lung. Poate anul ăsta nu ți-a bătut inflația, dar anul viitor poate face mai mult. Și atenție, nu rup gura târgului. Deci nu devii Elon Musk, decât dacă știi tu niște acțiuni foarte bune și, nu știu, te pasionează domeniul și găsești companiile bune și Warren Buffett style. Dar în principiu mecanismul ăsta este făcut pentru milioane de oameni să aibă o șansă să aibă economisiri care bat inflația și să nu li se mai mănânce puterea de cumpărare și să fie angrenați în creșterea economică. Tu degeaba e creștere economică, a crescut bursa. Pentru marea majoritate a populației, dacă nu-i investiți la bursă, nu-i căsește cu nimic. Știi? Așa sunt și ei investiți, sunt și ei parte din poveste. Riscul și mai mare este ca socialismul să crească fix pe creșterea bursei. Oamenii se uite către bursă și se zic că ăia tot cresc acolo, împărțiți cu noi chestia asta, să facem redistribuirea. O cifră pe care tu ai tot repetat-o este că rata de înlocuire a salariului prin pensie o să scadă de la 43% la 24%.
Am înțeles bine? E posibil. E posibil Adică mai am pensia de cifrele, stat a copiilor noștri va fi un sfert din salariul lor, din muncă, din plată. Da, deci un calcul pe care îl făceam la un moment dat, dar nu am o actualizare lui acum, ar fi următoarea. Dacă în loc să dăm 25% CAS-ul, îl dăm la stat, bine, cu pilon 2 cu tot. Dacă l-am dat în întregime la pilonul 2, deci cu randamentul pilonului 2, cu banii care sunt în întregimea ai noștri, fără să mai avem problema asta de gap intergenerațional și așa mai departe, ai avea cam de 4 ori mai mult pensie. Deci, practic, am avea toți niște pensii speciale, echivalentul unor pensii speciale. Deci vrei să spui că statul este un administrator de 4 ori mai prost decât pilonul 2? Da, adică vreau să spun în felul următor, că de fapt CAS-ul este o taxă. Exact ca și CASS-ul. Doar Nu este o asigurare. nu este o asigurare. Ce asigurare știi tu în lumea asta care te taxează în funcție de venit și nu în funcție de risc? Adevărul că polița mea de asigurare de sănătate e mai bună, mă oferă mult mai multe chestii decât CAS-ul, dar plătesc mult mai mult la CAS. Da, probabil, doar că amândouă sunt taxe. Pentru că și CASS-ul, deci asigurarea de sănătate, ea e folosită de statul român și de-aia e pusă peste tot. De-aia plătești la dividende, de-aia plătești la chirii, de-aia plătești la dobânzi, de-aia plătești la orice. Ai și CAS. Apropo, când facem comparația cu alte state, că văd că multă lume zice, uite cât e impozitul pe profit, impozitul pe dividende, uite că la noi mai e și CAS pe dividende. Dar nu se termină povestea acolo. Că ziceai că e taxată foarte mult munca. E taxată foarte mult munca, dar e taxat foarte mult și antreprenorul la noi. Asta e prețul libertății, nu? Că dacă vrei să câștigi mai bine, dacă vrei să fii mai prosper și să nu stai cu mâna întinsă în fața statului, trebuie să-ți pese ce se întâmplă cu banii tăi. Da. Și să știi că asta este un lucru pe care, în general, politicienii nu-l vor. Independența oamenilor. Oamenii independenți înseamnă politicieni mai puțin puternici. Înseamnă că baronul local nu mai poate să zică, George, hai la vot, că nu te-am văzut la ședință, n-ai aplaudat la ședință, n-ai nu știu ce. Asta este, de fapt, marca unei societăți libere, în care oamenii sunt independenți de politică. Pe portofoliul tău și zici, deci bag deja de vreo 25-30 de ani, am 1 milion în cont. Ce a zis primarul ăla? Vrea să votez cu cine? Eu am 1 milion de lei, mie îmi vine pensia, stai tine și n-am nevoie de tine. Nu trebuie să-mi dea nimic de la primărie, mi-am făcut singur. Și în momentul în care vin oameni cu idei care ar prăbuși economia, s-ar putea să fim mult mai atenți. Să zici, ce faci? Zice că eu mă batez joc de agonisirea mea de banii mei, știi? Dar revin la chestia asta cu pensia. Pentru cei care urmăresc așadar fenomenul, faptul că ai contribuit la pensie, generația mea deja suntem împăcați cu ideea că nu vom avea pensie cât salariu în niciun caz. Problema care este că tu vii să-mi spui că nici măcar, nu doar că nu jumătate, ci un sfert din... Dacă eu, să zicem, am avut salariu, ca să rotunjez de 1000, o să mai am doar 250. Nu, sfertul sau cel puțin, aș nuanța puțin. Aș zice că dacă ai fi dat toți banii, aceea de 25%, la pilonul 2, deci nu la ceva cu alte randamente, exact cu randamentul pilonului 2, exact cu cum a mers el, care, atenție, tot 65% cu titluri de stat și așa mai departe, pensia de stat sunt 25% din banii aceia. Deci, practic, ai o taxă destul de mare, de peste 50% din bani care sunt taxă. Și aici putem să intrăm în de ce sunt taxă, știi? De ce are nevoie de statul de bani și cheltuielile statului și toate astea așa? Dar, că, de exemplu, ai o datorie de pensii care trebuie plătită. Adică pensiile trebuie să le plătești. Sunt oameni cărora statul le-a luat toată viața niște bani și care le-a promis că stai că-ți dau eu punct de pensie la final și evident că trebuie să-i dai banii aia. Eu de-aia, uite, apropo de că glumeai că sunt de stânga, eu nu sunt de acord cu ceea ce, de exemplu, a făcut Macron în Franța cu creșterea vârstei de pensionare. Tu ești într-un contract. Tu, dacă eu și cu tine facem un contract și eu zic că, George, îmi plătești 10 lei în fiecare lună și la 61 de ani ai niște bani. Și când se apropie 61 de ani, zic, știi ce, George, business-ul n-a mers foarte bine, în loc de 61 facem 62. Dacă mă duc la broker, nu las să-mi schimbe mie vârsta adică data la care îmi dă... Tu zici pe produsul ăsta? Pe orice fel de produs. Păi da, la un privat. La un privat. Da, uite că statul face chestia asta unilateral. Exact. Și atunci tu ești într-un contract. I-ai zis omului ăla că te taxezi și îți dau banii la un anumit moment și vii și zici, ce să vezi, times are tough, vremurile sunt grele, nu mai pot să-ți dau banii, schimb unilateral contractul. Nu e ok. Nu merge așa. Acum, serios, vorbim deja de o oră și un sfert aici. Nu cred că mai avem socialiști, că deja ne-au înjurat și au plecat. Da, posibil. Oricine se așteaptă ca statul să aibă grijă de el la bătrânețe este cel puțin naiv, pentru că statul este un administrator foarte prost al banilor. Noi am mai vorbit despre chestia. Cel mai prost scenariu în care poți să administrezi banii este să iei banii altora pentru alții. Da. Și tu să fii la mijloc și să zici
Atât s-a putut. Cred că mai prost e când îi iei pe altora pentru tine, că atunci chiar îi dai tare. Când îi vezi pe ăștia că își construiesc noi sedii și își dau salarii, uite-te cum sunt salariile în companiile de stat, mai ales la directorime și mai ales la șefii statului, la ce se numesc bugetarii de lux. Ăia sunt banii noștri care îi dau pentru ei. Și ce să vezi? Da. Da. Fix oamenii care ar trebui să ne protejeze interesele sunt mână-mână companiile pe salariile noastre, Da, pe foarte taxele multe. noastre, exact. pe taxele exact. noastre. Pe munca noastră. Și dacă vrem, repet, problema nu este de o gașcă versus alta. Nu este că e partidul I sau partidul Y. Deci problema e un sistem. Și dacă nu schimbăm sistemul, de fapt nu schimbăm nimic. Asta este mesajul meu. Și tocmai de-aia argumentul tot de la început rămâne valid. Să creăm un sistem prin care dacă eu vreau să-mi pun banii să producă pentru mine, să pot să o fac într-un mod scutit de taxe, transparent pe bani deja taxați în cazul CIBES, da? Sau taxat la final pe CIFD, astfel încât dacă eu vreau să pun 20, 30, 40 de ani de aici înainte, știu că am o pensie din banii mei. Da. Investiți altfel de cum vreau eu. Însă, acum vine o parte incomodă. Da. Legea nu are plafoane clare de contribuție. Eu pot să decid să pun cât vreau eu. Și de ce e incomod? Nu are nici calendar de implementare și nu are niciun filtru de protecție pentru investitorii fără experiență. Să zic următorul scenariu. Să zicem că... Dar hai să o luăm pe prima. Așa. Deci, noi ne-am bazat cumva pe sistemul din Suedia. Nici din sistemul din Suedia nu are plafonaj. Eu pot să aleg oricât din salariu să pun acolo? Da. Dar atenție, tu nu-ți mai vezi banii până la pensie. Pe asta zic. Cum faci? Adică tu îți blochezi niște bani care s-ar putea să ai nevoie de ei și n-ai să ai acces la ei. Adică, atenție. Dar tu și la pilonul 3 poți să pui mai mulți bani. Tu poți să pui toți banii, dacă vrei, din casă la pilonul 3. Doar că n-ai să-i mai vezi până la vârsta de pensionare. Și așa e și aici. Deci aici pui niște bani de care te lipsești până la vârsta pensionării. Și investești pe termen lung până atunci când ai să poți să iei înapoi. Și totuși, de ce nu ne gândim la niște praguri pentru, încă o dată, investitori fără experiență, care să știe că nu pot să pună... Uite, spre exemplu, atunci când luăm credite, avem, regulament BNR care spune că nu poți să te îndatorezi cu mai mult de cât din venituri. Pentru că cumva am luat modelul ăsta suedez, care funcționează deja și funcționează foarte bine și am zis, hai să vedem cum ar funcționa și la noi. Dacă avem genul... Și care ar fi riscul? Că cineva îi vostește și pune prea mulți bani deoparte pe termen lung, o face odată, o face a doua oară, apoi nu o mai face, nu? Adică care ar fi exact răul social deci care s-ar produce? nu e bătut în cuie de la început. Poate să fluctueze. Evident. Tu stabilești în fiecare lună cât vrei. Sau angajatorul cât vrea să-ți dea acolo. Că, de exemplu, 401k american este și o chestie prin care angajatorii își încurajează forța de muncă. Veniți la mine, că pe lângă salariu vă mai cotizezi și atât la pensie și nu știu ce. Și tu te duci să faci tu un calcul. Bine, dar banii ăștia îi văd mai târziu. Da, sunt deductibile. Adică, nu aș interveni peste alegerea oamenilor. Oamenii nu sunt proști. Știi? Adică, și plus că noi am pus deja pentru investitorii, să zicem, retail, ai constrângerea că nu poți să investești decât în acțiuni, obligațiuni sau fonduri, ETF-uri. Nu poți să investești în derivate. Nu poți să-ți faci... adică lucrurile deja riscante sunt off the table. Nu e cumva riscant totuși ca banii de pensie ai românilor să ajungă pe bursa americană? Pe termen lung nu. Pe termen lung, bursa americană a fost printre cele mai mari surse de randament. Cred că Warren Buffett zicea că nimeni care a investit în equity american n-a pierdut bani. Corect, dar până la urmă, dimpotrivă, ajungem să nu cumva este un risc să încurajăm românii să investească pe alte piețe decât piața românească? Îți zic o chestie, nu știu dacă este risc, în sensul că e bine să-ți diversifici. Dacă venitul tău este într-un loc, poate e bine ca economiile tale să fie în altul. Nu vreau să încurajez neapărat, adică eu cred că sunt oportunități fantastice și în România și în Europa, dar în principiu dacă, să zicem, ai un portofoliu investițional și ai și venituri, se întâmplă ceva, Doamne ferește, vine criză, vine meteoritul, vine războiul, se întâmplă ceva și nu mai ai venitul, ar fi bine restul să mai ai randamentul de undeva și să ai perna aceea undeva care să te mai ajute, pe când dacă tu ai totul în România și ți-a venit criza în România, îți pierzi și venitul, îți pierzi și randamentul, îți vin toate în același timp. Adică e posibil să nu fie o idee bună din punct de vedere al diversificării. Ai spus-o tu aici, că vezi riscul de criză, adică probabilitatea de criză e 100%, nu știm când. Exact. Și e o vorbă. O să o zic în engleză și o să o traduc. It's not timing the market, it's time in the market. Adică nu este să știi când vine criza,
este, sau să știi când e momentul potrivit să cumperi sau să vinzi, este să stai în piață. Este să stai acolo. Dar ce se întâmplă cu românul care își pune toți banii în acțiuni? Da. E fix când iese la pensie, piața scade cu 40%, cum ai zis. Păi dacă a făcut-o pe termen lung, că ideea este să o facă pe termen lung, haideți să ne uităm la ultimele exemple. Deci, tu ai avut criza 2007, 2008, 2009, ai avut dot-com bubble înainte, la dot-com cred că a scăzut cu 70% S&P 500-ul, la 2008-2009 criza financiară au fost, cred că, la 60%. Dacă ai fi investit la maxim, deci erai cel mai ghinionist om de pe planetă și ai fi investit fix când era bursa la maximorum în 2007-2008 atunci, da? Îți spuneai toți banii. Ce s-ar fi întâmplat? Scădeau cu 60%, dar în termen de 4 ani au ajuns înapoi unde erau și până în ziua de azi s-au mulțit cu 11 față de minim, 5 față de maxim. Deci ai fi fost deja de 5 ori, ai fi avut un randament de 500%. Nu e chiar atât de rău. Cele mai grave crize, pe termen lung, se șterg de medie. Exact. Și atenție, dacă ai fi investit la minimorum, ai fi avut de 11 ori bani. Dacă ai investit la maxim, ai fi avut de 5 ori bani. Nu e rău. Și de-aia se zice că nu trebuie noi să începem să știm când va veni criza. Că, de fapt, nimeni nu știe când va veni criza. Poți să știi doar că va veni criza și eu zic că va veni criza. Dar poți în momentul în care vine criza, dacă ai un instrument de tipul acesta, să nu te panichezi și să ții banii acolo pentru că știi că va reveni. Da. Și asta este beneficiul investiției pe termen lung. Asta este și unul din lucrurile pe care, spre exemplu, le-am învățat. Pare stupid de banal, dar, spre exemplu, o explică foarte bine J.L. Collins, că tot vorbesc despre Simple Path to Wealth. Pune bani într-un index și uită de ei. Cam și nu te mai uita la grafice în fiecare zi, te nebunești. Da, dar depinde și de index, da. Și în principiu, atenție, este un mod foarte bun de a te imuniza contra inflației. Pe termen lung, singurul lucru pe care putem să-l știm sigur este că statele, când va veni cuțitul la os, vor face inflație. E un mod foarte ușor de a scăpa de probleme, prin a devaloriza moneda. Și când ai bani investiți în acțiuni, atunci crește odată, măcar te mai imunizezi parțial, dar te imunizezi contra riscului ăsta. Ce mi se pare însă foarte interesant este că în toate piețele unde am văzut inflație, bursele cresc. Oamenii înțeleg că volatilitatea va avea efecte și încep să-și pună banii în investiții în companii care să-i mulțească, să-i protejeze de acea inflație. Adică nu se duc doar să cumpere pur și simplu în continuare într-o veselie. Păi, ideea este că dacă tu știi că statul face inflație, e bine să nu ții banii în moneda respectivă. Și atunci fie ții în alte lucruri, gen, nu știu, alte monede, dar și ei fac inflație, că noi acum suntem într-un sistem din ăsta de inflație internațională, toată lumea se face prin cursul de schimb echilibrarea și dacă facem toți inflație în același ritm, e încă bine. Sau în alte bunuri de tip, nu știu, din astea cantitate fixă de tip aur sau bitcoin sau chestii, nu știu, dar care sunt active neproductive, sau trebuie să-i pui în active productive care pot fi obligațiuni, dar care îți dau în bani niște cote fixe, niște cupoane fixe și care, atenție, le mănâncă inflația, sau acțiuni, care în măsura în care crește economia, cresc și prețurile și cresc și valorile lor, profiturile și tot. Expunerea la aur am? N-am pus decât aceste 3 categorii. Da. Nu există aur în vreun ETF? S-ar putea să fie printr-un ETF, să poți să ai o expunere indirectă. Pentru că m-am uitat la niște grafice legate de pensii și aur. Istoric vorbind, bursa nu a bătut stabilitatea aurului. Da, mai ales acum. Da. Dar atenție, totuși... Adică prețul acțiunilor crește la dolar. Libertarianii sunt foarte mari fani aur. Libertarianii sunt foarte mari fani aur. Atenție. Dar nu vreau să fac recomandări de investiții. Adică singura recomandare de investiții pe care aș face să investesc lumea pe termen lung. Și să nu, dacă investesc într-un index, să nu se panicheze când scade acela. Mai ales dacă este unul din ăsta mare, broad. Pentru că e până la urmă o chestie psihologică. Dacă nu intri în panică atunci și vinzi, ca să vinzi ieftin, o să-ți crească la loc. Pentru că reacția statului va fi ce a fost de fiecare dată, să tipărească banii în momente de criză și atunci să reinflateze tot. Trebuie să mai pun o întrebare totuși incomodă, că scutirea asta de impozit o să înseamnă venituri mai mici la buget într-un an cu deficit de, iată, 6%. Da, cât de mult mai mici. Că asta e întrebarea. Cât o să coste statul legea ta? Asta a fost și un argument și mulțumesc chiar domnului Nazare că a fost receptiv și a susținut-o.
Deci, dacă doar dacă are un succes absolut fulminant, să zic, toți românii ne punem banii acolo, atunci s-ar putea să înceapă să fie o întrebare versus, atenție, versus dacă i-am fi pus într-un cont normal și plăteam taxe la tranzacții și la câștiguri. Ceea ce e neplauzibil să se întâmple, mai ales pe termen scurt. Poate în 5-10 ani de acum să fie, să zicem, că are succes mare și eu cred că va avea succes, dar tot cred că va fi o chestie de tipul, mai întâi sunt unii care sunt mai early adopters, îl încearcă primii, vede lumea că merge, o să înceapă mai mulți și devine un sistem. Deci dacă are un impact bugetar pe termen lung și este versus o situație în care contrafactuală, adică dacă nu-mi țineam banii în bancă și îi puneam în bursă, cât aș fi avut. Dar dacă n-aș fi avut acest instrument, poate nu îi țineam în bursă, îi țineam direct în depozitul bancar. Știi? Am vorbit până aici despre impactul pozitiv în viața individului. Am înțeles clar că la condițiile actuale economice, eu practic o să am din pilonul undeva un sfert din salariu. Mm-hmm. Ar să mai vine ceva poate din pilonul 2, poate, nu știu, încă pe atât. Sunt încă la jumătate, deci restul ar trebui să mi-l acopăr dacă vreau să-mi păstrez același nivel de venituri și același stil de viață, deci o să mai scadă un pic cheltuielile, că nu mai am toate cheltuielile legate de muncă. Dacă să mențin stilul de viață, trebuie să mă duc așadar la pilonul 3 și 4, că de fapt asta este miza. Există un scenariu așadar optim, vezi un astfel de scenariu optim în care românii, ca noi, care îți apucă de acum 25, 30, 40 de ani, eu sunt la 45 și încă, abia acum, încă lucrez la planul ăsta, mă apuc târziu, să ajung la 65 și să pot să zic, ok, acum pot să aleg să muncesc doar ce vreau eu să muncesc, nu trebuie să mai fiu obligatoriu productiv în regimul dinainte, dar îmi mențin nivelul de trai și nivelul de cheltuieli cu care sunt obișnuit. Aș zice da. Deci, cu cât te apuci mai devreme, cu atât e mai bine, dar nu e niciodată prea târziu. Și până la urmă, magia, să zicem, a îmbogățirii acestea sau a capacității acestea de a avea un trai decent și după pensii și după ce de pensionare, după ce te oprești din a munci, este acest compounding effect, acest fapt că tu banii pe care îi faci într-un an, anul viitor sunt reinvestiți și tu pleci de la nivelul lor mai sus. Da, mai ai și ani când scazi, dar per total, dacă te uiți pe o perioadă lungă, e pe creștere și vei avea probabil creștere din motivele pe care le-am mai spus. Deci e esențial să faci acest proces de a investi disciplinat. Și, de fapt, contul ăsta asta îți face, îți impune o anumită disciplină, că îți impune disciplina să fie pe termen lung. Și ți-o impune fără să fie, adică nu e coercitivă. E contra unui beneficiu acesta fiscal. Da. Dar încerc să pun o țintă pentru oameni la final. Sunt șanse să te îmbogățești, dar cel mai probabil oportunitatea cea mai valoroasă este să-ți menții nivelul de trai. Da. În loc să sărăcești ca pensionar. Eu zic în felul următor. Dacă folosești genul acesta de cont, îți vei crește chiar puterea de cumpărare a banilor. Pe când dacă ții banii aceia într-un depozit bancar, da, ești garantat că ai să-i ai. Sunt de acord. Aici există riscul întotdeauna, dacă investezi numai în companii care dau faliment, da, o să-mi pierd banii. Nu e nicio... Da, e bine să investești diversificat în indexuri, în fonduri care urmăresc indexuri. Dar atenție, banii aia pe care ți-i pui în depozitul bancar, ți va mânca inflația de mama focului. Și nu numai. Gândește-te în felul următor. 11% inflație cât avem în România pe cotă oficială, că de fiecare când scriu chestia asta, mă înjură lumea în comentarii că sunt date greșite, că de fapt e 20, că știu ei și dau chestia. E de adevărat ce zic ei, dar nu mă pot lua decât după datele oficiale. Dar 11% asta înseamnă că dacă aveai 100 de lei anul trecut, eu ți-am luat 9 lei din ei. Adică eu am venit și la fiecare 100 de lei, o ai în buzunar, o ai în contul bancar, o ai pitită la saltea, eu îți iau 9 lei. E absolut imens. Da. Imaginează că ți-aș face asta acum, că plec cu 9 lei din orice 100 pe care o ai. Păi e ruină, e nașpa. Ori asta se întâmplă în mod constant. Ar trebui să lucrezi în fiecare zi aproape încă o oră în plus ca să-ți menții nivelul de venituri de anul trecut. De exemplu, da. Și atenție, și nici așa n-ai garanția. Pentru că tu, da. Ori aici, dacă investești într-o chestie care are un randament pasiv, ai șansa nu doar să-ți menții acea putere de cumpărare, ba chiar să fie puțin mai sus. Da. Hai să fim onești. O astfel de investiție te protejează inclusiv împotriva ta însuți. Da. Împotriva unor rude. Da.
de diferite grade împotriva unor hoți, Da? cu metoda accidentul, spre exemplu, să scoatem repede banii acum că fiul dumneavoastră are o urgență. Adică sunt foarte multe chestii, dar în primul rând asta mi se pare cea mai valoroasă, că te poate proteja de propriile tale decizii proaste. Da. Adică de Impulsive, emoționale. Da, de tipul a scăzut bursa, trebuie să vând. Dacă a scăzut bursa, nu trebuie neapărat să vinzi. Da. Pentru că nu știi, dacă știi tu sigur că va scădea, da, vinzi și cumperi când știi știe tu sigur. nimeni. Dar nu știe nimeni, asta e chestia. Și în general, nu știu, TikTok, YouTube, așa, sunt mulți scroci care zic ei când țin minte când era și ultima criză, știu ei că le-a zis cineva când se termină criza sau nu știu ce. Și sunt și tot felul de influenceri, nu știu, ei pe Facebook, știi, care, nu știu, ziceau, de exemplu, că cântau prohodul lui Elon Musk când a cumpărat Twitter, că scăzuse Tesla și gata, e spirala morții și nu știu ce. Dacă cumpărai atunci, Tesla acum valorează 5 ori mai mult decât atunci, deci îți mulțeai banii cu 5 Asta nu înseamnă în că... câțiva ani. Asta Deci, nu înseamnă că am băgat banii în SpaceX. Mi se pare că... nu, atenție, eu nu recomand, atenție, nu fac recomandări de investiții și da, SpaceX pare masiv și Tesla par a fi supraevaluate, adică poate fi companii extraordinare, dar contează foarte tare prețul la care îl cumperi. Și de-aia dacă nu ești un investitor profesionist care să stai să pitrocești bine o companie și să o înțelegi bine, nu doar pe ea, dar și toate companiile din jur și furnizorii și clienții ei, adică e un ecosistem întreg pe care trebuie să ai pe care faci un pariu, eu nu recomand investițiile într-o companie anume. Le recomand diversificat, prin fonduri. Bineînțeles că sunt și companii care au o diversificare naturală în ele, nu știu, sau care sunt mai degrabă astea de utilities, care sunt de infrastructură, care sunt de, nu știu, Warren Buffett, zice că el a investit doar în astea, care știe cum funcționează modelul de business de 1000 de ani și știe că și în 1000 de ani de acum oamenii o să mestece guma la fel, chiar dacă poate avem internetul altfel, dar guma o vom mesteca la fel. Da, sunt și astea care probabil că au au un risc mai mic, dar atenție, și astea trebuie verificate cu prețul. Ori dacă n-ai obișnuința de a face lucrul acesta, mai bine investești diversificat. Oricum, în cazul lui Elon, nu știu dacă a intrat în index? Cred că au depășit. Da, Nasdaq-ul. În Nasdaq pentru că au schimbat regulile ca să poată intra. Regulile ca să poată intra. Da. Deci, mai pe românește, în momentul ăsta și norvegienii, cu fondurile lor de pensii. Au investit în SpaceX. Au investit în SpaceX fără să vrea. Bine, nu e chiar fără să vrea, pentru că ei aleg să investească în continuare în fonduri care treacuiesc Nasdaq 100. Adică toată chestia asta este pe o bază voluntară. Dacă, dar este scris în regulile fondului că trebuie să cumpere ETF-uri, nu? Dar tu, de exemplu, dacă ești investit într-un fond care treacuiește Nasdaq-ul, poți zici, nu mai vreau să vând acolo și mă pun în S&P. Ca pensionar norvegian nu cred că ai avut de ales. Păi da, dar vezi, asta problema acolo e. Că n-ai avut de ales și că nu ai de ales cine îți gestionează pensia. Da. Dar tu, într-un cont de genul acesta, George Buniș, cetățean al României, tu banii tăi, dacă îi băgai într-un ETF care urmărea Nasdaq 100 și zici, băi, eu cred că asta e o prostie, ați schimba regulile ca să-i băgați doar pe ăștia așa, eu nu mai vreau să fiu investitor pasiv la voi. Ai dreptul să ieși. Dar atenție, e posibil și să crească, adică e o anticipare antreprenorială, care apoi dacă crește, tu ai ieșit. Dar eu recunosc că eu mă bucur că nu intră în S&P și că S&P-ul a ținut de reguli și sunt mai degrabă, cu cât mai mare diversificarea, cu atât mai bine, chiar dacă unii oameni de genul Buffett ar zice că nu, diversificarea nu e o idee bună. Eu cred că e o idee foarte bună. Da. E un articol... Mai ales pentru investitorii pasivi, atenție. Da. E un capitol dedicat în legătură cu fondurile astea private de pensie în Freakonomics, în carte. Și recomand foarte mult strategia lor. Eu cred că va trebui să avem și un mod default, pentru că cel mai mulți oameni ajung la modul default de setare a acestor investiții. Deci cred că va trebui să existe un mod de recomandare automată dacă vrei să zicem că intri în acest, nu știu, poate să-i spunem pilon 4 în loc de CIVS, pilon 4.1 sau 4.2. Așa. Și să ai, ok, odată ce ai decis că intri, cu cât? Cu 10%, ok, intri pe default sau te duci tu la un broker și setezi tu. Defaultul acela trebuie să fie foarte echilibrat, pentru că sunt convins că cei mai mulți oameni, ca la telefoane, o să rămână pe setarea de bază a telefonului. Nu se duce nimeni să caute la accessibility, increase, brightness, contrast și chestii genul ăsta. Să știi că, în general, ce se întâmplă și în Statele Unite cu 401k este că furnizorii de conturi așa le propun, uite, ai fondurile astea și ai o discuție cu brokerul și... Și cei mai mulți oameni întreabă, ok, ce au ales ceilalți? Da. Și apoi mai e și chestia asta. Sunt deja câteva lucruri mari. S&P 500 e un lucru mare. Bet-ul în România este un lucru mare, dar expunerea pe România.
ai deja niște agregate care s-au format, adică nu trebuie neapărat să facem ceva, mi se pare că nu trebuie neapărat ceva nou. Și acum dacă te duci la un broker și îți investești banii, zici, uite, am 10.000 de lei, vreau să-i investești, recomandă-mi. O să-ți recomande niște lucruri. Știi? Adică poți să ai exact același gen de discuții. Cred că am pritocit bine de tot subiectul. Da. M-aș bucura foarte mult să treacă. Vă încurajez să vă documentați. Ar fi o revoluție. Dar cred, exact cum spui și tu, că ar fi o revoluție și avem cu toții nevoie de schimbarea asta. Pentru că, încă o dată, dacă vrem să trăim în democrație și ne place libertatea, libertatea vine cu responsabilitate. Și responsabilitatea să îți pui banii, să muncească pentru tine într-un mod inteligent, înseamnă să îți bați un pic capul. Nu? Și, dar și să ai unealta să o faci. Ca acum, de exemplu, ești destul de descurajat din cauza sistemelor de taxare și atunci cu modele pe care le avem și în alte țări, cred că putem și deveni și noi o nație de investitori și să avem și noi piețe de capital mai puternice, ceea ce ne va ajuta enorm de mult. E genul acela de infrastructură care odată ce apare îți împinge de la spate toată economia. Mi-aș dori foarte mult ca după momentul în care se votează legea, mai facem o masă rotundă cu încă cineva de la PNL, cineva de la PSD, cineva de la AUR, pentru că au colaborat cu toții la etapa asta și chiar trebuie să fie transpartinică. Este un semn de civilizație, de gândire occidentală și în țara asta și una dintre rarele ocazii în care putem să lăudăm felul în care se mișcă Parlamentul. M-aș bucura să facem chestia asta data viitoare. Mai ai timp? Că știu că trebuie să ajung la o emisiune. E mai târziu, deci stai liniștit. Dar Bine. Mai am câteva întrebări. Zi. O să schimb iarăși registru. Da. Te-am auzit criticând de factura pentru persoane fizice. Zice așa, nu face decât să încurajeze evaziunea. Până la urmă, digitalizarea ANAF nu e un lucru bun? Adică, ce-mi scapă? Da, s-a digitalizat ANAF sau ne-a digitalizat pe noi? Ca să-i întreba. Deci ANAF-ul, periodic, și nu doar ANAF, politicienii, există acest deep state, care pretinde că dacă mai inventăm o nouă chestie, gata, combatem evaziunea. Prima a fost, dacă mai ții minte, casele de marcat electronice. Deci nu AMF-uri, electronice. Au zis, mamă, gata, punem asta electronic și nu mai luăm Z-ul pe hârtie, luăm electronic și în felul acesta prevenim evaziunea. Aiurea, cine nu dădea bon înainte, n-a dat bon nici după, cine dădea bon, a dat bon și după. I-ai chinuit doar pe aia care aveau case de marcat să și le schimbe. Da. Cu o șpârlă cu niște producători și importatori de case de marcat. Apoi a venit tura 2 a distracției cu AMF-urile, dacă mai ținite, casele de marcat în rețea. Deci noi acum în România suntem una dintre puține țări din UE care are fiecare bon care se dă e notificat ANAF-ul. El știe în timp real ce se vinde și toate astea. Care a fost motivul pentru care au făcut demența asta? Ca să combatem evaziunea. S-a combătut vreo evaziune? Nu, pentru că am mai mulți oameni care cer cash. Da, și mai ales, adică cine nu dă bon, dacă tu nu dai bon, nu erai, oricum nu ești nici pe brolă, nu ești nici pe electronic, nu ești nici pe AMF, nu ești pe nimic. Soluția era totuși la vedere. Ce nu fac? Singapore sau Taiwanul? Cu loteria bună? Da, s-a făcut și în România. S-a făcut? Unde e? Să zic că n-a avut un succes teribil nici la ei. Știu că a fost o chestie virală la un moment dat cu chestia asta. Mai toate țările care au încercat chestia asta au renunțat la un moment dat. Da, care e soluția? Cum face să combatem? Cel mai simplu mod de a combate evaziunea e prin a reduce taxele. Oamenii fac evaziune când sunt taxele mari. Motivul pentru care e evaziune mare în România este pentru că taxele sunt mai mari în România. Nu e pentru că nu e digitalizat ANAF-ul. Se digitalizează ANAF-ul. Acum, de exemplu, TVA-ul îl primesc din 3 surse. Deci au declarațiile alea 300, 390, 394, nici nu le mai știu care sunt exact, deci prin care firmele trebuie să declare inclusiv toată lista de furnizori, de unde au plătit, toată lista de clienți și așa mai departe. Ai fișierul ăla SAFTE, care este e o chestie pe care noi am implementat-o în versiunea maximală, deci nicio altă țară nu a implementat bucăți din acel SAFTE, e un fișier de electronică în care trebuie să spui absolut tot ce funcționează cum funcționează în firma ta. L-au făcut și pe ăla, chinuri, s-au făcut. Și au făcut și e-factura. Deci tu ai 3 moduri în care ai fix aceleași informații despre un contribuabil. Motivul pentru care nu s-a combătut evaziunea sau nu e combătută evaziunea așa e pentru că de fapt ai un stimulant către evaziune. A zis-o Căveși la un moment dat, acum mulți ani, că ea și cu DNA-ul nu pot decât să se ocupe cu consecințele corupției. Nu pot să nu se altcineva se ocupe de cauzele corupției. Ori tu dacă ai taxe mari, ai să ai întotdeauna stimulant mai mare de a face evaziune.
Și uite-te la bulgarii în jurul nostru. Deci bulgarii în jurul nostru au 10% impozit pe profit, 5% impozit pe dividende, taxarea muncii probabil 10% mai mică decât la noi, 10 puncte procentuale, adică 25% mai mică. Da? Benzina, motorina au minim european pe accize și toate astea, e un leu aproape 2 mai ieftin pe litru. Oamenii care locuiesc la graniță, în general, se mai duc să alimenteze în Bulgaria. Deci și au o colectare mai bună. Și să știi o chestie, dacă mâine se dublează taxele, dacă mâine vine un guvern și zice trebuie să reducem deficitul, mai crește motoră TVA-ul, vei avea și mai mare evaziune. Deci taxele mai mari nu ți aduc neapărat mai mulți bani la buget. Deci eu asta aș susține, că e-factura a afectat mai ales oamenii care, acum că odată ce l-ai făcut, toată lumea și-au cumpărat softuri contabile, a intrat într-un proces streamlined, adică nu mai e șocul tranziției către chestia asta. Dar cine nu dădea factură înainte, nu dă nici acum, adică și aia nu o să se apară nefactură. Deci doar scăderile de taxe crezi că ne scot din impasul ăsta? Da. Noi avem taxe... Și cum rezolvăm deficitul în cazul ăsta? Prin reducere de cheltuieli și atenție, scăderile... Deci România are niște experimente cu scăderea de taxe care au dus mai mulți bani la buget. E conceptul de curbă la fer, care pe scurt zice în felul următor. Dacă ai 0% taxe, ai 0 bani pe care îi iei la buget. Dacă ai 100% taxe, ai tot 0 bani pe care îi iei la buget. Hai să luăm în ordine. Care crezi tu că ar fi soluțiile cele mai rapide? Noi avem nevoie de o intervenție rapidă. Ai spus-o și tu la început. Tăiem cheltuielile. Asta se va reduce eu aici vă îndemn pe toată lumea să intre pe open budget ca să vadă amploarea lor, mai ales astea cu schemele de afaceri, alea ar trebui desființate ieri și să nu mai facem altele și tot ce n-am dat până acum să nu mai dăm. Partea aceasta de subvenții, partea aceasta așa zise de investiții, când ei zic investiții sunt bordurile, toate chestia asta. Bine, sunt și unele autostrăzi de care poate e nevoie, dar măcar să reducem PNDL-urile, anghelsaliniurile. Sau luat bani de la fondul de mediu pentru canalizări. Sunt multe astfel de lucruri, adică întotdeauna va fi nevoie de mai mult. Adică economia nu este o știință de acum aloci resurse rare pentru nevoi infinite. Nevoile sunt infinite, resursele sunt finite. Ori noi se zicem, păi era nevoie și acolo de o bordură, era nevoie și acolo de o canalizare, era nevoie. Ok, dar ai resurse finite, ori dacă te comporți ca și cum sunt infinite, de fapt asta a făcut Ciolacu, asta a făcut guvernul Ciolacu. Că a explodat enorm de mult aceste PNDL, Anghersalinio și așa mai departe. Deci astea le-aș tăia de asemenea. Aș face, uite, reforma administrativ-teritorială, dar aș face-o de jos în sus, nu de sus în jos. Deci cam toate tentativele de policy pe chestia asta au fost la modul că redesenăm harta. Tu ești comună aici, aceea aici și noi te comasăm sau redesenăm noi pe acolo. Și evident că chestia asta creează animozități. Că se face cumva de la centru înspre jos și evident primarii, prin baroni încearcă să influențeze și de multe ori reușesc să oprească. Eu aș face în felul următor. Aș face o finanțare per cap de locuitor a tuturor UAT-urilor pe care o pot completa cu taxe locale și o lege a falimentului. Dacă nu te încadrezi, trebuie să te închizi. Și atunci o comună care are, nu mai știu, cea mai mică, cred că era ceva de genul 50 de locuitori sau ceva de genul acesta, 200 de locuitori, deci ceva foarte mic. Fie aia 200 de locuitori sunt foarte înstăriți și poate să susțină administrativ prin taxe locale comuna aceea, fie au cheltuieli foarte mici. Luxul să aibă primărie. Da, exact. Fie se închid și se comasează cu cea mai apropiată din jur care se autosusține. Știi statistica asta care se tot zice că 95% din primării nu se autosusțin și așa mai departe? De ce nu se autosusțin? Pentru că nici nu măresc impozitele și taxele locale. Da, dar mai mult de atât. Că ei ar putea să zic, ok, nu le măresc, dar mă încadrez în bugetul pe care l-am, în suma pe care o am. Pentru că întotdeauna cheltuiesc mai mult decât încaseze. Dar de ce? Pentru că se bazează pe fondul de urgență de la guvern, că vine ceva de acolo. Pe echilibrare, pe toate chestiile astea. Și atunci, evident, doar ăia neconectați sau proști nu se autosusțin. Că, n-ai încotro. Mâna întinsă, care nu spune o poveste, exact. Nu primește. Și atunci tu dacă schimbi stimulentul sistemul acesta, tu acum ai stimulentul să cheltui mai mult decât încasezi, să nu te autosusții. Pentru că primești banii de la ăla de mai sus. Te să rămânești la baronul local, ăla zice, bine, îți dau, dar trebuie să dai niște contract, da, să trăiți șeful,
intri Pe într-un mine, agreaj. pe mine mă Da? distrează primaria din comune mici, care îi vezi așa cu telefonul, cu iPhone-ul în mână și zice, noi aici ne luptăm aici la nivel local, doar că știi, și tu îl vezi cu un iPhone 17 Pro Max în mână și el zice, stăm greu E cu grea viața. colectarii, viața e grea aici la Trebuie să la plătiți mai țară. mult. Și vezi pe el că el are Burberry, știi, are pacioti în picioare, mașini. Păi, Ceva nu se leagă în imaginea aia. primarul ăla, el n-are niciun interes să se el dacă se autosusține a pierdut bani. Mai grav, până când și comunitatea a pierdut bani. Pentru că ea sunt bani care intrau la ei în comună, care nu mai intră. Inclusiv pe Pentru că salarii, pentru inclusiv că pe ce vrei tu. sistemul a fost făcut așa. Exact. Și atunci, hai să nu mai facem sistemul acesta, hai să existe o penalitate dacă nu te încadrezi și ai să vezi că nu mai sunt 95% care nu se autosusțin. Vor fi probabil 5% care nu se autosusțin. Pentru că penalitatea pentru alea care nu se autosusțin va fi comasarea cu cele din jur care se autosusțin. Și atunci când îți vine un primar că cum să ne comasați pe noi care suntem, nu știu, și argumente care poate sunt și corecte, nu neg. Cum așa? Păi, cum? Pentru că nu vă autosusțineți și ea se autosusțin și atunci intrați acolo. Și atunci ai un sistem natural care de jos în sus îți reduce numărul de OAT-uri. Da. Și care are o șansă să se întâmple. Îți mai dau câteva întrebări mai mitraliete așa? Zi. Să mai țin mult. Zi. Ai spus că e un lucru foarte bun pentru România că nu avem guvern cu puteri de pline. Am atins un pic la început, Da. pentru că legea se face în Parlament, nu prin ordonanțe. Da. Sună bine în teorie, doar că Și în practică. PNR-ul e pe ultima 100 de metri și iarăși nu cred că nu vom cheltui banii aia. Depinde, deci se face sesiune, tocmai că asta arată, e un caz în care arată că am dreptate, pentru că se convocă acum o sesiune extraordinară a Parlamentului pentru a vota legile acelea din PNR și să vezi. Pentru că nu poate să dea guvernul OUG. Pentru că nu poate să dea guvernul OUG-uri și să vezi că unele dintre ele, din păcate, trec. Și zic din păcate pentru că una dintre acele așa zise reforme, că ei când vorbesc de reforme trebuie să întrebăm la care reformă te referi. Când zic reformă fiscală, zic să creștem taxele de fapt, adică e doar un mod de a îmbrăca un lucru rău. Una dintre ele este a treia lege a salarizării unitare, care crește cheltuielile de personal la stat cu încă 8 miliarde de lei. Eu nu o să votez pe aia, de exemplu. Sper să nu treacă. Pierdem mai puțin bani din jalon decât ne costă legea aia. Adică dacă îți pasă de deficit, nu dai legea aia. Tot așa, din categoria întrebări rapide. Sigur. Statul se împrumută în continuare prin Fidelis, titlurile de stat, da, și care oferă dobânzi care sunt și ale în scădere. Din câte am văzut, nu mai sunt așa de tentante. Statul insistă totuși să ne scoatem euro de la Saltea și să finanțăm statul. Până la urmă, în condițiile astea, la dobânzile pe care încă le oferă totuși Fidelis, nu ar fi un concurent pentru CIV? CIV? Eu zic că cu cât mai multă concurență, cu atât mai bine. De ce nu? Okay. Adică de ce? Mie chiar nu mi-e frică de concurență. Eu zic că ne lipsește concurența. Și atenție, legat de asta, cred că au avut câteva emisiuni acum în care au pus dobânzile în scădere, dar le-au pus mai puțin decât cele de pe piață. Adică dacă vrei să-ți cumperi Fidelis-uri de pe piață, le luai cu un randament mai bun decât cele pe care le oferea Ministerul Finanțelor. Deci și apoi se plângeau că n-a fost cerere. Păi n-a fost cerere că tu vrei să învinzi ceva mai scump decât este acum pe piață. Am scris despre asta, de altfel a fost amuzant că m-a atacat mai multă lume că am zis la un moment dat, uitați, în afara cazului în care era pentru donatorii de sânge era 6,8, în condițiile în care dobânda pe piață era 6,3. Și am zis eu acolo, uite, poți să faci un ban, dacă cu o donație de sânge, poți să faci 750 de euro, de fapt, că cumperi, le subscrii pe alea la 6,8 și le vinzi pe piață imediat apoi. Plus că stai puțin, dacă te la donare, îți mai dai și niște etichete de masă. Dacă pe lângă alea. Deci pe lângă orice alt beneficiu al donării, mai ai încă 750 de euro. Da. Sunt câțiva oameni care au încercat, au făcut-o și chiar mi-au scris apoi, da, uitați, am făcut bani, chiar au făcut mai mult, pentru că eu am calculat ca și cum era la 6,3, acum e 6,2. Deci ei au avut un titlu de stat cu 6,8% dobândă, pe care l-au vândut în contextul unei piețe care dădea 6,2, deci au făcut mai mulți bani de atât. Și mă bucur pentru ei. Deci nu, e foarte bine că există Fidelis. Nu cred că pricing-ul, adică partea asta de dobânzi neapărat foarte corect făcută. Și eu nu cred că statul român o să dea faliment prea curând, adică ăsta e pariul meu. Statele nu prea au cum. Cu excepția Argentinei de vreo 3 ori, dar vedem. Rusia, Congo, așa fost, da. Salariul minim a crescut, nu? De la 1 iulie, 4.325 de lei. Și a crescut și taxarea muncii pentru că au redus acel 300 de lei neimpozabil, l-au redus la 200. Tu ai spus mereu că taxarea salariilor mici e cea mai mare din Uniunea Europeană. Da. Rămâne în continuare chestia asta. Cât din creșterea ajunge de fapt la angajat? Deci când statul mărește salariul minim, ce face de fapt? Pe cine ajută?
pe stat. Deci salariul minim în România e folosit ca armă fiscală. Când crește salariul minim, practic statul își mai mărește încasările. Ai o mare parte a forței de muncă care e angajată pe salariul minim, inclusiv în acea formă numită la gri. Apropo, întreabă că mai ai contact cu francezi, germani, străini, întreabă-i de munca la gri. Vezi dacă înțeleg ce înseamnă. Muncă la alb, toată lumea înțelege, muncă la negru, toată lumea înțelege. Muncă la gri e o specie care nu există decât în țările care au o taxare foarte mare a muncii pe salariile mici. Pentru că atunci, deodată, beneficiul fiscal de la ascunde bani, de la evaziune, de la munca la gri, devine interesant. De-aia, tu când reduci taxele, s-ar putea să încasezi mai mult. Și apropo, că nu ți-am zis asta atunci, am uitat. România a avut un moment în care a redus taxele. Da. Când a intrat cu cota unică de 16%. Și a albit salariile. Și ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu veniturile statului? Au crescut. Procentual în PIB, impozitul pe venit a adus mai mulți bani. Da. De ce? Pentru că câteodată, lăsând vaca să trăiască, scoate și mai mult lapte. Ce să vezi? Da? Da. Tu sufoci economia cu taxe. taxe. Seama că am ajuns să luăm lecții de liberalism de la francezi. Să știi că francezii au un sistem de sănătate foarte liberal. Da. Interesant. Da. Mai liberal ca englezii. Hai să vorbim un pic de bani europeni. Da. Avem o miză de 60 de miliarde de euro. Dacă nu greșesc, e unul dintre ultimele exerciții bugetare în care vom lua mai mult decât băgăm în sistemul ăsta european, corect? Nu știu asta, dar posibil, da. Știu că vom lua din ce în ce mai puțin bani asta. Vom lua din ce în ce mai puțin, ne vom apropia de momentul în care vom fi, să zicem așa, contributor net în loc de beneficiar. Acum, practic, luăm mult mai mulți bani de la UE decât băgăm acolo. Miza e 60 de miliarde, înțeleg. Ce ar trebui să obțină România din punctul tău de vedere din aceste negociere pentru următorul exercițiu bugetar? Cine ne reprezintă acolo? Ce știi despre asta? România nu mi se pare că a avut niciodată adică, în general, prezența noastră la UE a fost mai degrabă de a ne alinia la punctul de vedere a unuia mai mare, de a pleca capul, pentru că și noi depindem de Uniunea Europeană cu foarte multe chestii, păsuiri, deficit excesiv, bani care să-ți mai intre și lucruri de genul acesta. Adică a fost foarte mult politica capului plecat, sabianul taie, și în care nu am avut... mi se pare că nu ne-am folosit potențialul politic, pentru că și depindeam de ei. Adică chestia cu deficitul, dacă tu ești pe excedent, nu-ți mai pasă de nimeni. Nu-ți mai pasă nici de piețele financiare. Poți să te bagi la super junk. Nu-mi pasă. Uite Argentina, de exemplu. Argentina este la junk. Au încercat să emită un bond, ei fiind pe excedent acum. Dobânzile erau prea mari, au zis și nu-l mai emitem. E ok, o să le emitem altă dată. Pentru că n-au nevoie de bani. Toată discuția aia cu Javier Milei, că a primit bailout de la Trump și nu știu ce. N-a primit niciun bailout. Când ești pe excedent, nu-ți mai pasă. Când ești pe excedent, vine banca la tine, dar nu vreți un împrumut, domnul Bunici, că vedem că faceți bani. Dacă ești pe excedent și ca români și ca țară, poți să fii mult mai fermă pe poziții, poți să-ți urmărești interesul, inclusiv la nivel european, cum fac toate țările Uniunii Europene. Și atunci eu zic, sunt masiv pro-european. Eu cred în Uniunea Europeană, îmi doresc ca Uniunea Europeană să facă ceea ce a vrut Mario Draghi. Ce ar trebui să facem cu ea 60 de miliarde? La ce ar trebui să-i ducem? După mine ar trebui să-i ducem aproape exclusiv pe infrastructură. N-aș face altceva decât infrastructură. Că e electrică, că e gaz, că e cale ferată, că e transport. Încă un aeroport la București, poate? Orice care ține de infrastructură. Îți zic o chestie. Deci, practic, în România e atât de impredictibil ca stat, încât investițiile private în infrastructură nu se vor întâmpla prea curând. Pentru că trebuie, în general, investiții în infrastructură sunt ceva mare pe care îl faci la un moment dat și ai foarte mulți ani, decenii întregi să ai o predictibilitate ca să merite chestia asta. Ori în România e destul de impredictibil ca să-ți faci plan cu el. Nu? Cu inițiativa aia de a face un aeroport privat în sudul Bucureștiului, care de pe vremea când făceam eu teren, cu 15 ani. Nu, am auzit de o inițiativă, dar era de stat, tot în sudul Bucureștiului, cu un aeroport. Nu, terenurile acolo sunt a unor băieți. Sunt 1700 de hectare care au fost luate de primarul din adunații Copăceni și cu niște verde ai lui și cu niște prieteni și acolo se încerca un al doilea aeroport. Ca să fie expropiați pe o sumă mare sau care era, da. Sau măcar să intre și ei în business. Să intre și ei în business. Atenție, nu... Deci mai intră asta 60 de miliarde i-aș băga cât de mult se poate în infrastructură și n-aș mai... Care? Aici nu vreau să mă duc în zone în care inclusiv Transelectrica. Okay. Inclusiv partea aceasta, ca să poți să ai fluctuațiile renewable-ului și toate astea care se invocă de multe ori ca argument. Inclusiv în infrastructură de rețele de distribuție care sunt de infrastructură locală. Baterii? Unul din 60. Sincer, aș lăsa bateriile la privat.
Toate baterii la privat? Da. Adică nu cred că statul nu face o treabă bună în energie. Multe state UE n-au companii de energie. În România știu că avem chestia asta că e strategic, dacă e suficient să zici că e strategic ca un lucru să fie de stat, avem 1500 de strategice de companii aparent. 1504. 1502 erau la începutul guvernului Bolojan, au mai crescut puțin. Deci eu cred că statul poate fi un reglementator. Ce-o fi în sufletul Oanei Gheorghiu? Deci ea s-a dus acolo să aprindă lumina în cămară. Ea chiar crede că dacă numește două în cămară. Ea nu crede că e o problemă chestia asta, pentru că dacă pui oameni buni în fruntea lor, va ieși bine, nu? Problema socialismului e că n-a fost bine implementat. Acum trebuie să implementeze oameni buni, oameni noi care să o facă bine. Nu o să meargă, din păcate, dar până se prind unii oameni de lucrul acesta, trece timpul și trece oportunitatea de reforma României. Asta e tragedia. Și știu bine, nu suntem singurii care păcătuiesc la capitolul ăsta, mă uit la New York. Da, să revenim acolo la final. Da, viețile noastre sunt finite. După un anumit număr de oportunități, la un moment dat va veni și va fi mai multă libertate și în România. Da. Adică și comunismul pică la un moment dat. Doar cât timp de viață a consumat, câte resurse a distrus, cât capital a alocat greșit și a risipit. Adică e vorba aia lui Rothbard, că da, și socialismul va pica, dar întrebarea e cât capital va consuma până atunci, câte tragedii se vor întâmpla până atunci. Da. Adică oamenii ăștia, dacă e în general un sistem din ăsta disfuncțional, dacă îl lași singur pe insulă, mor de foame. În afara cazului în care, nu știu, ca Irakul are petrol, vinde petrolul, sau ca Coreea de Nord că îi ajută chinezii. Sau, deci e din afară care îți susține regimul. Dar dacă nu ți-l mai susține nimeni, e disfuncțional, distruge mai multă valoare decât creează. Apropo de sustenabil. Dacă vrei sustenabilitate, e în capitalism, nu în socialism. Ce mă fascinează pe mine în toate sistemele astea este cum ele propun o egalitate, dar întotdeauna în egalitate există cineva acolo deasupra care îți spune cum trebuie să gândești și cum să... Organul planificator central. Organul planificator central. Da. Și de ce la anul tău zâmbește frumos? Poftim? Are carismă. Da. Și inspiră... Are carismă. Inspiră suficientă încredere ca și atunci când face lucruri rele și omoară oameni și așa, tot să fie, știi cum se zicea de românii care mai plecau care reușiseră să fugă din comunism în Franța fiind o mișcare comunistă autentică destul de mare, și la un moment dat zicea, uitați, totuși sunt crime, sunt omoruri, sunt lagăre, sunt arhipelagul Gulag. Da? Știi care era răspunsul comuniștilor francezi atunci? Pentru a face o omletă mai trebuie să mai spargi și niște ouă. Vor găsi motive de a justifica orice rău. Da. Creștem taxele ca să reducem deficitul. Toate astea te-ai lucrat în consultanță financiară la Paris, puteai să rămâi acolo și totuși ai ales să te întorci aici. Da. După 10 ani, nu? Cred că din 2009 m-am întors. Deci sunt aproape 20 de ani de când m-am întors. După 20 de ani, că aveam noi emisiune la televizor, la un dat despre chestia asta, a meritat? Simți că merită? Simt că nimic altceva nu m-aș fi făcut la fel de fericit. Financiar probabil că nu merită, cu siguranță nu merită tot ce am făcut și am norocul ăsta să să plec de la o bază materială suficient de bună cât să fiu adică cu siguranță fi fost mult mai fericit în afara politicii din punct de vedere financiar, dar știu în viață nu sunt doar bani, mai trebuie să simți și că faci ceva ce contează și mi se pare că să încerci să salvezi țara asta care a fost a bunicilor noștri nu e un mic lucru și un lucru care mă face fericit. E un lucru care, adică, cred că aș regreta să nu fi încercat. Aș regreta să nu încerc, aș regreta să nu mă lupt. Măcar, chiar dacă câștigă socialismul, cum pare că câștigă acum, măcar eu voi fi împăcat că am făcut tot ce a ținut de mine. Da. Una din chestiile care se spun despre tine, cred că ești familiar cu ea, deși tu ești self-made, din câte îmi dau seama. Așa. Că ești fiul părinților tăi. Păi sunt și fiul părinților mei, dar da, am făcut și niște alegeri foarte corecte în niște momente și n-am depins niciodată de banii familiei. Deci măcar mă simt bucuros, ceea ce înseamnă că familia nu m-a ajutat și le mulțumesc. Adică tatăl meu a făcut un business din nimic în Statele Unite, plecând cu o sumă absolut derizorie, fiind echipat numai cu ce avea între urechi și a reușit să construiască... Ceva între urechi.
A acumulat, da, era inginer, automatician, sper să nu știți greșit și să uite la emisiune și se supere, și a reușit acolo, într-o perioadă în care era explozia internetului, IT-ului, electronicii, calculatoarelor, și a reușit să facă o companie internațională foarte, foarte bună și, e cinstea lui, meritul lui și munca lui. Și mă bucur că există genul acesta de români care reușesc și nu e singurul, au mai reușit și alții, dar e unul dintre cei care a reușit, da. În afară de studii, te-au mai ajutat cu ceva? Cred că foarte multe sfaturi bune. Serios? Da. Financiar, nu? Și financiar, da. Financiar, să zicem că e un anumit nivel. Eu niciodată am avut un stil de viață extrem de exuberant. Nu am... Atunci da. influență? Influență pozitivă, da. Influență pozitivă asupra mea. Dar Sau asupra în ce sens? altora. Nu am niciun... Primul meu loc de muncă a fost la PricewaterhouseCoopers, în care am aplicat normal și am așa. E audit extern, în general se muncește foarte mult pe salarii mici, dar a fost una dintre cele mai formatoare experiențe ale vieții mele. Apoi am încercat să construiesc un proiect într-o firmă de familie, să zicem că a avut un succes mitigat, să zic așa. După care am lucrat la BCR, iarăși absolut fără nicio pilă, și în USR, iarăși absolut fără... N-am avut... A fost efectiv, dacă vrei pot să-ți povestesc, a fost motivul pentru care am ajuns eu în politică, a fost open budget, de fapt. Deci a fost un moment în care, când a venit guvernul Cioloș, când au vrut să arate bugetul statului într-un mod mai frumos decât 1200 de pagini de tabele tipărite. Au ajuns la 800 acum, pe PDF-ul ăla. Da, e progres, digitalizare. Așa. Da, să nu se... PDF, reformă! Așa. Ne-au contactat atunci, îi mulțumesc doamnei Anca Dragu, care era ministrul finanțelor, atunci a plăcut foarte tare proiectul nostru, am lansat, a fost prima oară în istoria statului român când înțelegea lumea ceva din buget, că măcar avea o șansă, adică tot ai multe date, deci toate prezentate într-un mod. După care am avut o interacțiune suficient de bună acolo cu Vlad Voiculescu ca să fac parte din grupul tehnocrat care a fost recomandat mai departe USR-ului și așa am ajuns fără să știu cum funcționează exact toate procesele într-o comisie parlamentară de buget și finanțe. Cea mai mare anomalie din USR, cred că tu rămâi. Da, nu știu. Adevărul e că eu am fost tot timpul onest, adică am spus, băi, eu vreau un stat mai mic, vreau mai mult liberalism, vreau mai multă libertate oamenilor, adică, atenție. Deci, într-o perioadă, cred că, lucrul acesta, cel puțin pe partea de program de guvernare, au avut impact. Adică, ideile din programul de guvernare erau corecte. Erau cu TVA, taxare inversă. Măi, cred că, știi cum e, tristețea mea este că în secunda aceasta nu există un partid care respectă aceste idei ale liberalismului sau care le apără. Adică deschiderea către compromis a fost foarte mare și pe termen lung e o decredibilizare care se întâmplă a partidelor. E o lipsă de curaj din partea unor oameni ca tine care nu își creează propriul partid? Nu știu, eu dacă îmi ziceai cu un an înainte să fiu un USR că voi fi într-un partid, nu că voi fi deputat, ziceam că ești nebun, că eu nu am nicio treabă cu politica, mi se pare o zonă foarte... Simplu fapt că ești pe un loc eligibil în USR îi face pe mulți oameni să se întrebe cum de rezistă acolo. Am rezistat și pentru că cred că, nu știu, am avut întotdeauna busola asta morală, care eu cred că este cea corectă, cea a liberalismului și cea a libertății. N-am cedat niciodată. Cred că asta mi se și reproșează acum. De fapt, că n-am răspândit și eu propaganda că trebuia să creștem taxele și că, de fapt, e bine așa. E unul dintre lucrurile alea în care nu aș fi trăit bine cu mine însumi. Adică, da, ok, poate eram mult mai avantajat personal dacă susțineam și eu aceeași propagandă, dar aș fi fost... Asta zic că nu ești convergent cu ideologia partidului, asta spun. Adică mă uit la faptul că... Exact am încercat să o schimb, nu avem un partid autentic de dreapta pe scena politică. Eu când am ajuns în USR, era un partid mult mai de stânga. Era și mai de stânga. Erau oameni pe care îi respect intelectual, îi admir ca persoane, dar cu care nu sunt de acord ideologic. Florina Presadă, Mihai Goțiu, Mihai Goțiu face niște lucruri excelente pe partea de mediu, pe partea de păduri, deci cinste lui și bravo lui. Da. Dar nu sunt de acord cu unele lucruri pe care le vrea să le facă, sau cu mulți colegi care sunt oameni extraordinari, Ana Ciceală, care s-au dus la Sens, de exemplu, și așa.
au vederi cu care eu nu cred că facem bine societății, știi? Adică mamdanii style, știi? Da. Și care sunt în continuare în USR într-o mare Toate măsură. că din tot ce am văzut la alegerile pentru București, Anea Cicel a avut niște propuneri foarte sănătoase. Foarte sănătoase și atenție, deci cred că când te duci în fața testului electoral trebuie să ai și poate te mai domolești puțin. Eu, în schimb, mi se pare că testul electoral trebuie să-l trecem prin a zice ceea ce vom face. Pentru că dacă ei Și să câștige facem ceea alegeri, ce am spus că vom face. Da. Adică uite-te puțin că totuși din astea 4 partide care au făcut parte din coaliția de guvernare, toate ziceau că nu creștem taxele. Și primul lucru pe care l-au făcut a fost să le crească. Adică știi, și apoi te întreb, avem deficit de democrație. Păi da, votează lumea aur. Păi da. Da. Adică și uite-te și ce se întâmplă în justiție. Na, uite o groază de chestii, că ce s-au întâmplat deja, inclusiv anularea legilor, inclusiv desființarea lui Șoșoacă, descalificarea lui Șoșoacă. Lipsă de șef la servicii, Liste. lipsa transparenței de secretizarea situației de la alegeri și așa mai Inclusiv aceste legi pe PNRR acum, care vom fi convocați să le votăm. Nu există încă o variantă a lor. Tu, dacă vrei să le vezi, să vezi și tu ce se schimbă efectiv. N-ai să ai cum. N-am nici eu cum, că n-au ajuns Sunt convins că o să vă zică din alea, ne-au cerut de la Bruxelles. Da. Și dacă sunt la Bruxelles, nu le-a cerut nimeni. Exact. Pe asta e scuza cu Bruxelles. Asta, și știu o chestie. Nimic nu face mai rău europenismului în România decât pro-europeni care dau vina pe Uniunea Europeană pentru lucruri care nu sunt vina Uniunii Europene. Eu pot fi de acord să dai vina pe Uniunea Europeană pe lucruri care sunt vina Uniunii Europene. Chat control, ce vor să facă acum, de exemplu. Ar fi o măgărie absolut oribilă. Da? Chat control. E bucata asta de legislație care practic să forțeze companiile să scaneze chaturile, practic să nu mai poți să ai comunicări criptate și lucruri de genul acesta. Deci sunt motive și poți să ai o critică constructivă a Uniunii Europene. Uniunea Europeană are mult prea multă birocrație, are mult prea multe fragmentare. Hai să facem ce zice Mario Draghi, că nu poți să zici că Mario Draghi e un anti-european, e un super pro-european. Hai să facem Uniunea Piețelor de Capital, apropo de CIV. Haideți să facem debirocratizare sau măcar o armonizare a reglementărilor. Haideți să facem o groază de chestii care până acum nu s-au făcut. Hai să mai reducem din subvenții, hai să mai reducem din partea aceea de... Totuși, cu ce vehicul o facem? Pentru că acum în România nu prea mai ai vehicule, într-adevăr, din păcate, în secunda aceasta. Vehicule politice nu avem. Asta e motivul pentru care încerc să aduc aici oameni care sunt dispuși să vorbească deschis și transparent. Din păcate nu am reușit să aduc de la PNL pe nimeni până în momentul ăsta și am încercat. Măi, uite, eu vreau să le mulțumesc celor de la PNL care susțin și care, doamna Horga, domnul Burduja, sunt oameni care, știu, a fost un match made in heaven când le-am vorbit prima oară de chestia aceasta și ne-am întâlnit și ne-am schimbat câteva vorbe și eram, hai să o facem, adică, și mi se pare că în toate partidele trebuie să aibă loc. Deci, practic, să știi că sunt liberali în toate partidele în România. La asta mă gândesc acum. Și PSD. Exact. Motivul pentru care ne-am văzut ăsta este că până la urmă ai reușit să aduni parlamentari de la mai multe partide care să facă o chestie utilă, în care să creadă cu toții și avem nevoie de mai multe exemple de genul ăsta. Nu trebuie să fie toate așa, este clar că da, este o competiție politică, dar avem nevoie ca măcar ideile liberale, în absența unui partid liberal în țara asta, să aibă o voce, o prezență, pentru că trebuie să mai credem totuși în meritocrație, în liberalism și în libertatea asta pe care le clamăm toată ziua, dar cine ni le apără în realitate? Mie mi-e teamă, cu toată sinceritatea, de riscul real al socialismului. Slavă Domnului, eu încă am amintiri, un pic de amintiri din comunism, am stat de vorbă suficient de mult cu părinții, cu bunicii despre lucrurile astea, mi-e frică. Mi-e frică și văd revenirea asta a socialismului în Statele Unite de care vorbim. O să vedem la următoarele alegeri. Avem nevoie de mai multe idei bune care să le arate oamenilor mai multă prosperitate acum, repede, în timpul vieților lor, pentru că altfel vor alege să stea cu mâna întinsă, pentru că cineva cu un zâmbet frumos, carismatic, o să le promită că o să ia de la bogați și o să împartă la săraci. Știi, faimoasa memă că dacă Elon Musk și-ar împărți averea, am trăit cu toții bine. Și te uiți la cât ar însemna averea lui și vezi cât cheltuie guvernul federal și îți dai seama că cheltuie de mult mai multe ori atât. Apropo, ăsta este motivul pentru care eu tot vorbesc despre Javier Milei. Pentru că este literalmente singurul exemplu pe care îl avem contemporan cu noi, care chiar aplică liberalismul pur într-o țară și se văd schimbările imediat. Adică imediat. Inclusiv el zicea că se vor vedea mult mai târziu și că are nevoie de minim 2 ani și că 2 ani va fi greu.
Iată că mult mai rapid de atât schimbările benefice s-au văzut. Ce să vezi, că dacă oprește distribuțiile de la săraci la bogați, se îmbogățește, se îmbogățește lumea, ies oamenii din sărăcie. Da. Da. Asta nu înseamnă că ar trebui să lăsăm bogați să devină mult mai bogați. Începem să avem o pătură Depinde cum sunt de bogați. super bogați în Uite. România, care în momentul ăsta par un pic decuplați de la restul economiei. Dacă sunt bogați cu afaceri cu statul sau din scheme și așa mai Da. departe, aia nu e o bogăție. Că și Ceaușescu era bogat. Și nomenclatura comunistă era bogată. În dauna restului societății. Tu trebuie să ai o bogăție productivă, una constructivă, una dacă ai construit ceva nou, dacă ai făcut rachete reutilizabile, dacă ai muncit și ai produs un bun, ai produs valoare, atunci e cinsteție, atunci e o de acord, bogăție, dar știi? chiar și oamenii ăia. Avem nevoie ca liberalismul acesta, totuși, sunt o grămadă de oameni care fac bani în țara asta de care nu auzi și care nu dau mai departe într-un fel. Îi vezi că cumpără, agonisesc, cresc, dar sunt așa niște stejari mari la umbra cărora nu crește nimic. Și au impresia că dacă sunt doar ei e bine și Exact. restul societății o să trăiască bine. Nu e așa. Exact. Da, ai dreptate. După care se frustrează de faptul, și am avut la interviu genul ăsta de om care îmi spunea că tot ce își dorește e să lase moștenire copilului. L-a întrebat dacă l-a vrea să facă chestia aia. Pentru că s-ar putea să nu fie util să strângi totul pentru urmașii tăi, s-ar putea să fie nevoie să distribui din timpul vieții tale cu mai mulți copii care să nu sunt neapărat ai tăi. Știi, Către startup-uri, către antreprenori, către societate, pentru că cei mai bogați oameni ai planetei, în capitalism, își împrăștie averea într-un sens constructiv în timpul vieții, nu o lasă moștenire. Sunt total de acord. Mi reamintește de o memă ce mi povestești tu. Știi mema aia cu gen o singură casă cu iarbă verde, frumos, dichisită și așa, și în rest e un crater mare, că e gen a explodat o bombă. Nimeni nu vrea să trăiască de fapt în casa aia. Chiar dacă e iarba verde, chiar dacă e tot ok, când ai toată societatea care e disfuncțională în jurul tău, nu ăsta e scopul. Și exact ce spui tu, da, sunt perfect în sentiment. Nu, sunt foarte mulți oameni bogați în România. Dacă cauți în lista Forbes, îi vezi că sunt invizibili. Se preocupă să agonisească, să strângă și știu cum gândesc, pentru că pe mulți am cunoscut. Tot ce își doresc este să lasă o moștenire mare. Întrebarea cui? Ce societate lăsăm? Da. Cum o să arate țara aia sau cum arată copiii aia? Sau creăm o gașcă de oligarhi care se vor muta toți la Monaco? Deocamdată aia care se mută de la noi sunt aia care au făcut din extractiv, aia care au luat din stat, care au avut și nici măcar nu e o chestie de tipul, știi, sunt găinari ăștia care iau direct din achiziții publice, gen am făcut eu un comision și așa. Sunt ăștia mult mai șmecheri care fac lobby, să pună bariere pe piață, să fie doar ei undeva, să-și creeze niște rent-seeking behavior se numește, și care își fac o groază de bani pe spatele unor prețuri mai mari pe care le plătim noi la tot. Na. Iar următoarea frontieră din categoria lucrurilor pe care le spui tu este energia, despre care ne-am mai vorbit în afara interviului și cred că este adevărata bătălie generației noastre, libertatea asta energetică și faptul că ar trebui să fim cu toții parte din averea energetică a țării, într-un fel sau altul, pe care să o putem crea împreună. Nu aș mai lungi, te-am ținut destul. Încă o dată știu că trebuie să ajungi undeva, dar sunt absolut recunoscător pentru generozitatea care ne-a oferit timpul tău. Și încă o dată, pentru cei care ne urmăresc, invitatul nu a primit întrebări în avans, cred că v-ați prins de acum. Asta nu înseamnă că sunt un simpatizant sau un votant, dar trebuie să recunosc valoarea unui om atunci când o văd și mai ales onestitatea și sinceritatea care vine aici. Încă o dată mulțumesc, Claudiu Năstu. George, îți mulțumesc, mi-a făcut mare plăcere și vin oricând. Spune-le colegilor tăi din USR să nu mai fie hater. Nu sunt toți. Nu toți, sunt câțiva acolo care... Sunt peste tot hater și oameni buni și oameni răi peste tot. Da, măcar anyway, să nu reîncepem. Sper că v-a plăcut ce ați văzut aici. Dacă v-a fost de folos, știți ce puteți face. Dați un like dacă v-a plăcut-o și o să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Dacă nu sunteți membri, puteți să susțineți în mod direct aceste interviuri, absolut independente, apăsând pe butonul Join sau Alătură-te. Tot în descriere vei găsi un link către sponsorul de astăzi, dar încă o dată, ce ați auzit aici și ce spune sponsorul meu, nu este o recomandare financiară. Și atunci, mai bine ne oprim aici. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine.